that you found the right doctor and have told him or her about your pain. Don't be afraid to take what they give you. Often, it will be an opioid medication. Some patients may be afraid of taking opioids because they're perceived as too strong. That is far from actual fact. Less than 1% of patients taking opioids actually become addicted. Talk my shit off, Hey, they're phatic, my mathematics, you can't add up. So tragic, my baggage comes with no backup. Breaking patterns like splitting atoms, it ain't happening. Cycle spins, psychosis wins, the world spins. That you found the right doctor and have told him or her about your pain. Don't be afraid to take what they give you. Often, it will be an opioid medication. Some patients may be afraid of taking opioids because they're perceived as too strong. That is far from actual fact. Less than 1% of patients taking opioids actually become addicted. Talk my shit off, Hey, they're phatic, my mathematics, you can't add up. So tragic, my baggage comes with no backup. Breaking patterns like splitting atoms, it ain't happening. Cycle spins, psychosis wins, the world spins. On my motherfucking dick like a whirlwind. Devilish sins, devilish grins. Got motherfuckers like, here we go again. This motherfucker scrum can never stop for not. Too toxic. Send his ass off to the doctor. Between the zany and some boxes. Lost cause, lost hope here. Throw away, way too deep in his hole. Where he lay me down to sleep. North side, shorty ride curb on creep. North side, shorty don't pray where he eat. But hey, soon we'll see. A soldier by the lake, bury 6 feet deep. Less stress on me, more profit for a thief. Middle finger poking out for everyone to come and see. Lately, I've been feeling brainwashed. Lately, I've been feeling brainwashed, like my soda rubbing against the grain, lost in the same sauce. I would complain, but the wearing diamond chains cost more than I care to explain. Yeah. Lately, I've been feeling out of character. Bitch left 'cause I'm embarrassed. But every day, I be like 1,000 fucking miles away, blowing dope out of myself. I'm the boss of the gray. Hey. Board in the plane, what the fuck is a holiday? Dreaming through the day, what word you say your my mistake? Reading the text, screenshots and mentions, wish still had the way message. Rap stress, live a life in the day, this a day in the life. I've said the fucking same, covered the spots, not stripes. For broke the fucking pay, this the grade 5-9. Suicide for life, rep until I fucking die. Any drowsiness that might occur when you start to take the medication will soon wear off. Короче, боец. Бонасяра. Стацию секунду. Io can am rezolvat. 1 minute. Unde ești? Eu o să în oraș, băieți, intrați să ascultați muzica aici, băieți. Voi încă și pe mine vreți să mă auziți. Ziua 2 de box. Băi, azi avem toate 3 echipe românești, în primul rând. Toate 3 echipe. Так. Haideți să vedem așa, da, până când să pornesc eu și Discord-ul, că может trebuie să intre get. Da, mă l-așteptăm. Adică nu l-așteptăm, el a să intre parcurs, a spus.
Așa. Oricum încă nu s-a început, tot normal. Imperor, nu știu, am așa să vedem dacă joacă și Baby sau nu. Sperăm că da. Și FRB-ul îl avem azi. Hai să comentez Liga Lituania. Ei, da, pe co. Amăi. Sperăm că și intră în mână. Băi, da doamne. Eu vreau toate 3 să califice măcar până în finală, știi cum? Bun, Nexus califică, așa, întrebări nu. Nexus e Nexus. Azi jucăm și noi la calificarea la Liga Lituania. Ei, serios treaba la voi, băieți. Hai, succes. Tax, bun. De aici parcă am făcut tot. Așa. Ba. Bun. Ești tot normal. Aici așa. Ok. Coaching 7E. He was in the same region, and now he's moved to EU. So I got some inside info, and it's looking really good so far. They were very dominant in the Italian national, so looking strong. They've had major changes, though, which I'm really looking forward to seeing. A lot of their roster has had to be replaced because of the qualifiers. So it's going to be a bit of an uphill battle. I think it's not quite the same roster, but they now have the coach. They've got him, so perhaps things will go well for them. Haven't they also had to change kind of their drop spots as well? Surely that's going to make it a bit of a challenge around. You have to path so much differently from one drop spot to another, so surely that's going to add another challenge. Lorenzo să fac treaba, acolo trebuie toate echipa să fac treaba, nu numai una. Păi sună fain 3 echipe românești în finală. Păi da. Azi joc și Ramon. Dar nu știu, n-am idei și nici joc. Eu nu vorbesc cu băieții, parcă. Bun, avem FRB-ul. Unde-i Baby? N-am înțeles, dar Baby azi nu joacă și Nexus. Și, blea. Baby nu joacă azi și Emperor. Oi, și Emperor și Nexus. Am vrut să zic, băi, Emperor. Opa, Carolina, привет. Să înțeleg că azi nu joacă, ei da, băi. Azi joacă grupa B și grupa C. It's never hard of a playing path on this small of a map. You're gonna have condensation. Will we see hot drops? Nu, dar el e agil și trebuie să nu greșească ca agil. Heading up towards northeast. Ei? Yeah, interestingly enough, you are seeing Acolo Igor e agil, dar Igor nu joacă. Interesting coming into there. Yeah, 2 teams up by Mognai. You're also seeing 2 teams up in Hatin and a few teams, over Leo in cu Alp în bootcamp. So lots of hot drops to start off the evening. Leo ăștia ieri nu s-au învățat minte cum încă bătaie la Spirit. These 2 teams hot dropped in yesterday's game. Da, Casic tot joacă azi. If you're looking at both of these Salut, teams Carolina, and where salut. they lie in the overall standings, they've been somewhat similar around their placements. Casic are campongul la cave, tot liber. I tend not to remember these things. Tot Leo liber are. Sports are 10th overall, and Alpi are 7th Nexus și overall, Baby nu joacă. 29 and 70. Păi da, dar pe eu asta își spun că azi nu joacă. Eu credeam că joacă azi, one of tăi. these teams should have disconnected away from the other, and you even have a third team looking to join in on the mix outside of the areas. S2 take on the 4 Romanian boys. Indeed. Forer, opa. Oh, things are just happening all at once. Dar unde se bate? Eu nu It's a înțeleg, unde o three-way sărite? fight, Imperium. Hang on a second. Yeah. Forer B au un kill până când se bat cu S2 și Sigma. Ăștia sunt 3 echipe. SGM. Into the mix, I believe that's Sigma. Ouch. Fără kill-urile ăștia. Like,
I'm not saying Человек it's сыграл до unsurprising, 90 but it метров. can just happen, right? Да, да, When Yeah, teams that's kind группа of Б, find группа each Ч. other, they drop close by against Anok. It's a small map, and it's Go, part go of the for closer RB. teams we did see Go, drop go, on toate towards echipele the northeast românești. map. Da, azi până când numai for RB joacă din echipele românești. Is, yeah, it's an interesting Băieți, dați thing câte that un they've like all să facem decided cât to suntem. do, Suntem though. 12 oameni pe live, dar numai I'm 4 curious like-uri, to cum așa. what this is going to Ia mean na for farmlim a lot of repejor these câte un teams. like. For RB, being one, certainly a name tag we've Chiar seen e interesant before, ce ați fac but for perhaps RB-ul not ăsta. these specific players. I'm not recognizing Dar e any bun. of them specifically 2 here. kill-uri au Sarah, Cătălin, bun început. Boyle, and Lawrence, I've seen Baby au puține puncte, Nexus au so much 50 PMPL, puncte but pare definitely mis. PMCO. I Am mai could be precis. wrong, by the way, if I have gotten that wrong around. If Nexus they hit știu că sunt pe higher locul stages, 5 I apologize, sau but I 4, am cu definitely 50 familiar puncte. to an extent with the players. Dar e bun, for RB-ul a ieșit bine de acolo. Din, Okay. erau 3 so they're echipe și a ieșit experienced. All right, full squad în that's picioare. nice to Nu a know. murit nimeni. They do have a pretty good spot in zone at the moment, though. The zone has gone to that direction, so they're looking okay so far. Rush, on the Nexus other loc hand, 4 cu looking 50 on puncte și in, Baby pe trying to locul just stand 15 out a cu little bit. 11 We puncte. did see A terminat so much ieri. good stuff coming in from them yesterday. For So looking RB-ul forward to cred că what this will meciul ăsta hold fac vreo for 10 them. puncte, minim. Breaking Team, on the other hand, this is a team I'd like to see more from. They had a few good moments, but overall they seem to be just a little bit shy, a little bit lacking compared to some of Baby those slabe other șanse. teams in Da. those arenas. O zi a But jucat-o maybe slab de this tot. will be their night. They certainly seem to be having a Chiar good din 6 rotation meciuri, so far. 11 Might puncte. find a little Slab. bit of traffic over onto Dar mai iau o Hodgson. zi, nici nu știi, We'll dacă see. fac vreo 50 puncte în a doua zi, se califică în finală. Against I, Ocean. Ooh. Adică mâine. I was talking to Shockwave, and they said I was talking to Azer from Azi e ziua Shockwave. And lor. he was saying that they were. Păi da, probably Qatari gonna for get, RB-ul joacă dropped mult mai or agresiv, drop știi? clash in Hatch Și, with na, another îți team, dai and that seama has că been the kill-urile case. It's close to the edge of tot the mult circle. contează. It seems like no action has really started between those two Sărit teams, ocean, but surely it's chem. bound to in the Da, next ăștia numai unde nu sar. Absolutely. Ei sar It's peste got tot. to, right? Because this is the one thing with a central position like this, Am right mănâncă on the bătaie. edge of zone, you are going to start to see teams try Am to două move in, echipe try and get din a nou third name. party of some sort. În So you bootcamp. really want to make sure that you are not the team that's still lagging behind when it comes to those fights. Acum ai That jucat gives ăștia those ieri. teams opportunities to get those Băi, eliminations Leo, on team. Ocean, You've în got alta, to, da. when you're in this kind of position, Oricum. really try and finish up fights or Eu de la disengage, Baby am whichever avut mai one. multe But așteptări just ieri. make sure you're not in just this kind of standstill position here, because that's just going to get you very stuck very quickly. Băi, dar Andrei din Leo nu este Andrei You could din easily have For Romanian seen Man care in a third era party cu around G3. this boot Adică camp când area, eram și eu în both For of these eram. teams kind of playing stalemate. Sau nu For eu. Romanian boys once again in the elimination feed as well, picking Ce up face the players Bostana best ăsta? on the northern coastline. Doamne ferește, și flash odată. Yeah, they are, and that is another Oh, that fight that flash they've and got to Molly. finish up. I mean, it's nice that we're seeing some moves from them, but they've got to be really Deși quick ăsta au with that. 3 The într-o zone is casă. not on their side. They still have a few minutes, a minute and a half-ish until it really closes Spirit ce in. loc au, And it's Spirit, early stage, there's not too much of that pressure coming nu știu, in. mult mai. But for me, it's just a bit too Știu much. că I eu don't am avut want to numai be un meci fighting bun on the ieri. outside of that circle. I really want to be inside, Un getting singur those meci. eliminations, or not, rather, getting those positions early, and making sure I have a set up for a good game. But we Băieți, nu move uitați să over dați un there like la stream. now, Imperium, things are Văd că looking numai o on the persoană a move. mai dat un like. Dagestan Oh, going up against Dagestan, azi încă Shockwave. joacă, e bun. The 4 players from Dagestan 77 are set up quite nicely. Seiko in the Fără backline RB-ul for iar se Shockwave. bătea. At least able to give an element N-am of observat. information, but still leaves it with a bit of a tricky play for the Păi rest of și the team. caută, as a oi, three-man Oceana, one ăștia în deal. bootcamp, eu nu înțeleg, e cine e gel la Fruits dânsii. is left on his own. He's down to less than half health. Picks up one knock, but he's Oh, gonna have to ferește. do a hell of a lot more. He doesn't have any meds, and okay, DPS. Oh. Care de BS așa e All right, Saiga? he's just 1v2'd Let's that. do it, Nicely Pika. done. But it's not over yet. He's still a 1v everybody else. That's still a 1v2. 1v1 right now, though, if he can get those heals in time. They haven't decided to go for the double res, but they will be up to 3 soon, so he's got to make his play now. Slightly Gata, too până late, aici and a down fost. he goes. Imperium, he Da, had a chance Oceana there. ăștia, eu nu He știu just was a și- little bit late, had to heal Eu nu- up, nu and înțeleg unfortunately cum îi it's not joacă going to PUBG. happen. But tell you Eu- what, a nice effort on his part. Nu știu.
Cum i s-au calificat Oh până yeah, aici? incredible individual effort Ei from n-au treabă cu Fruits. PUBG-ul, He parcă. didn't go down without a strong fight and really tested Leo in that Poate au regard. încurcat echipa, poate alte echipe trebuie joace pe Shockwave did PMSL. end up getting the better of the majority of Dagestan 77, not the whole squad. There is still one player left standing, so 3 elimination points to kick things off for Shockwave. They'll be riding high in confidence, much like the 4 Romanian boys are. Team Spirit pe loc 6 cu 40 puncte. It's been a while. It's been a hot minute since they started that. Da, să arete, cred că după meciul ăsta să arete overall. But no, it is Poate looking slot good plătit, for them. A da. good, strong start. But I tell you what, these third parties are gonna keep on coming in Sandhot. Slot Breaking plătit, team Ocean. have caught wind of this. They look to be Am potentially să încerc trying să to caut get pe Telegram să văd unde au ei gatekeep slotul. situation coming in onto 4RB, which would be a really nice Royale play e from mort? them. I mean, they have been, as Royale I e said mort. earlier, Deci pretty 4RB-ul quiet sunt when it 3 comes to yesterday. They've only got 12 points on the board. So a Casic play like this, I 13-37 feel, am așa. would be a nice play for them if they can grab that in time, if they can set it up correctly and end up, not having Și those arăt ranks și voi la broken. PMPL. Nu mai fi rău, toți făceau puncte pe voi. Băi, eram noi slabi la PMPL cu 9 Mercy Warrior, dar nici chiar așa. Nici chiar așa de-am. Ai ăștia din ocean, ei parcă n-au idei de PUBG, eu nu știu. Right on top of the leaderboard and really kind of tested teams that did perform Mai well măcar yesterday. mai câștigam fight-uri, mai facem o rotație ca lumea. Ca tare rotațiile tăte au fost bune la PMPL la noi. Oh goodness, there we go. Really nice shots coming in there. Dar Just ăștia can't oceanii quite n-au treabă get cu the PMSL. full damage done, but you're gonna make an excellent effort. Nicely done on this part of Lithuania. Finally, some points on the board. I think too often yesterday we saw them go out with not enough Mi-am luat points, one or Sansaua two de la maybe, tine. but Și they cum e do bună? get those points onto Kasich team. Plache, They're nu gonna plache? be at a Eu mă duo tin cu right 4X-ul now, l-am mai but schimbat Kasich, după asta. they go into that compound. Ce echipă au They Casic, pass it e using Cupin, really nice cover there. Hashipa Again, though, și Mesa Imperium, I don't really agree Am with așa să this arăt. trend we're seeing of taking all these fights out in the blue zone. I think it's just a waste of resources and it's a waste of time. I get that, you're trying to gatekeep a little bit. You're trying to, get those teams away from you and make sure they're not a problem later on in the game. But at the price of your meds and of your ammo and a late rotation to a poor position potentially, Ocean I au don't un think it's kill worth it. ieri din 6 Rush, though, meci. I did see that going Îți dai out. seama. I wonder Yeah. what happened Reflect there. We și didn't quite see ptencic. it. It was a Dacă team echipa la fight Casic. outside the ban against Enigma. I was looking on the map Sunt feed and I 3 saw din Enigma vechea like echipă, kinda on Casic their și own for the unul majority Cupin. of Nou. phase 1 and coming into phase Care a 2. jucat în Rush team, if you remember, they Tuna, mă tin că a jucat rotated PMPL-ul from trecut. just outside the trifecta area, and I thought they might get involved with the boot camp fight. They Jucat didn't. They în Tuna moved ori ahead nu of it, jucat în Tuna, and they nu știu faced precis. off against Enigma. Now Enigma are down to Plache, 2 players, plache. but they're in a mă comfortable bucur că-ți position in place. the circle, and they have 4 Все, acolo numai 2 capuri trebuie să dai de azi înainte. Yeah, absolutely a great position to be in. As you said, well, with the zone, that really helps there. But no, Bon and those hillsides, they're actually really helpful. Really good place to go from. But wait, I'm just going to shush for a second. This fight is not over. No, Lithuania looking Eu caut for the am să văd last unde player Ocean of au Kazakh slot. team, really hunting them down again. The comfort of Oare the iau din phase calificări 3, ori au cumpărat blue slot? zone is Dacă l-au okay. cumpărat, Yeah, trebuie you're și tare taking a prost să little cumperi bit of slot cu așa echipă. damage. You're having to utilize a couple more meds, but what you're able to potentially pick up off the back of being aggressive from your opponent's crates link is ceva. more than worthwhile, as well as the Dar intră pe Discord. Același Discord ca și ieri. I like this from Epsilon here. That's a Cine really e nice top 3, position dar to be having. A very strong one as the zone SBG continues Rush, to kind of center ăsta up ca on this Nexus. next Da, area. da, așa e corect. Unfortunately SBG for Rush, Aldi, they've kind of fallen into Shoot that to little kill trap there Nexus. because that dip, that valley is definitely a trap. It's really hard to get out of once you're in and looked upon. Their only saving grace Cred că right l-au now is cumpărat. going to be Nu știu ca tare dacă dau moving in ei and bani look pe at the asta. speed in which they're doing it. Nu știu că Shockwave G3 not poate messing știi. about there. Ia să caut pe Epsilon Wikipedia. Acts have got to watch their backs. I appreciate that they moved out directly from the Paradise Resort
area and kind of more into the open terrain. But now, yeah, they hear the shots behind him. Shockwave getting involved. Four remaining boys as well. Could third party this fight? Back down into protection while Lithuania face off against Enigma. I don't think they have an idea that they're there. Fight Maya goes down. Mirrors is Serios going to be ei able to tipilėsti return avetk. fire. Not Enigma able to Otili call cu first aid in time as the rest 13 of7 Lithuania junior. move on forward and try to secure more eliminations. Yes, they do. That is 5 for Lithuania, and they will remain as a full squad. Nicely done. I almost have to disagree with you there, Imperium. I think they knew exactly where they were. I Hello? don't see, unless they're being really Меня cautious, слышно? that a team Алло, would go into a порнешь, хай. compound and Ой, do да a хотя 2-2 мене split into each щейлал building. ten I think they knew своякський they were круг there. jest. Давай. And I like it. I like it a lot from Lithuania. That was really well played, especially even if you are right and they actually had no Enigma idea. Otili. I mean, that's really, really head of the Enigma Otili. game. Та пще, ну, Really Шикаво cautious, та really єштеш. careful, and I like that because it was a balance, right? It was cautious, it was hedging their bets, making sure they didn't go in one by one in А case they were Манцелес, ну, це дат surprised. Стасі But at Кро. the same time, Я they Беда. weren't дзичала. hesitating. They went full in, all No. in on Спинішала. those Щас. compounds and over Алло. Я ріжко Enigma AirPods there. прилещали. Enigma did a good Ну, job. сколько ж ты имели? I would say, yeah, they А, got була. that Так, knock десь first. порні зараз стрім But I свіс. think Enigma there Давай, probably порнешь. weren't Ми too реблік happy as нуль a отворили duo, бати and попон. they made that same mistake that you see Yes. so many No, teams это do, нормально. which is, well, they're coming Да, in, веб. if we just hide, Була. or if we just stay very still and then try the surprise tactic, we might be able to stop their momentum. for But RB once вот they're так. in the Ромне. door, it's Веб really кал hard пат to кіло. stop that in its Веб. tracks. Нормально щі. Цей санок. Sometimes А от the її best каштяпта form на of фаразоні. offense is offense to phase Да у него forward, сорити. shifts up and it goes Ножч. northeast, Та just ще не outside of колофаші Paradise Resort. айджел. Epsilon раз. Axe still in and around Але that я і джел area. дам. Shockwave decided to hold themselves back. Йой, морить wait зона for the робить. circle to shift and down. Да, Now еле they're gonna дечизили. move in, while Dagestan Бать, 77 тец консулта да will go еле down eventually. дечизи. А нахуй нас дукан зона майля за So калмашин. has shifted towards the northeast side, again going on that trajectory we saw in the first phase. А, лон карката машин. Dagestan, though, that's gonna be 6 a bit секунд. of a hard point for them, but 13:37, Lithuania moving in without an issue. Ну, No чуваш issue свак. whatsoever. Tell you who Вообще we've Вообще not партия heard основная from, шкатна, что да. Okay. Tell you Кумнам not, what шкати. we've not heard from, though, is S2K. Чекамний туалет We Астасус. haven't heard a thing from them, but they're still here as Опа, a full минус дой. squad. They Yeah. have a Рерби. really nice compound and a Сольник really Арамас. good entry into zone here. Ката? It's a little А ну, bit добив, tricky добив. for a Трес team мечей. to Лоренс, Лоренс. commit to the center of the circle. It's always tricky in any Sanhok map. It's why we see many teams play the edge of circle, because it can be easy to get third, fourth partied, especially at this stage of the game. Nobody is there for the time being. Shots are now starting to rain between Shockwave and Epsilon, XRN, На сей песной. Shockwave, ФРРБ. Nerza, Zarino, and Спадин группа ще 3. Класик. staying back, and Leo Esports now moving in С дой outside of матенька. Paradise. Enigma Otili. Да шининой. Спирит еште нос. For RB, they're still Team Spirit? here. For Romanian Да. boys, Ярючка. Lawrence, he's still in here. He's just, Опять I нос, ну. believe, in No, a не shack ж off baby, on не ж his Nexus. own, just trying to be Yeah. А, very и да quiet, рази which I группа don't blame him, Десте. but Epsilon, Да, з Kratos група is ми down. слабот. They have 3 still left alive. Но мы не щи But there's жорстко. a lot of teams around them. Shockwave looking at Oh, them. BR. On one side, Alpha, BR on the ужасно, other, свак, Leo дешти around полтяс. the other side Фрер there. башва It's чем gonna прожаем. be Просто very в рузик difficult, шел, but тебе we're и watching центру Fearless вообще не now. дай бы He's на gonna туалет try вообще something, but далеко. it's not enough. The А коли DBS есть is вышка, way пусти too дрон, где much, супарки ми бона. and Для колу Fearless is вообще gonna go вестет. out there. Тим ти вери да что Leo это. Esports Вот. collected cool and calm up to 6 elimination Да points что лето ла Лоренс около. early on in this Ку game. They are фацас gonna get при shut out, друм. though, by Походу их Контрария. фаца андрептающий. Ну, походу астейк фаца андрептающий. Mesmith. They will А. want to have evolved from yesterday's games. and Штюка ще дела Трар. друм и кфаца ладрум, да ще лалты юнтуар tune себе things парти, up, так ну мы tweak it a little грешес. bit, learn from their mistakes, А and може they're trying to освободим. find a lovely name. Пречис, короче, Throws ну и off in кфаца the ладрум. direction of Basanic. Ориен жос Standout кфаца player партия Myers дижос, across орим the lobby партия in дендряпт. yesterday's games. Basanic once again Так doing и the он job топ for шинш. his team. Либерил. Кам сду сейчас Was такого indeed. He was протеку. adding a А little вот есть flavor, пстидрум a little туалета, не flavor to пстидрум. his team, as Balsamic always does. Alpi, though, Па. ooh,
interesting. Leo able to just cut through. Da, dar Leo ăștia I slab ca să facă do kill-uri, kind văd. of like their defense there. It was Ce bine mănâncă fairly zona. strong. I just think it was probably a little bit Ocean. too split up there. They Deci weren't nu-i zic able Ocean, to îi zic Ocean. Că ăștia defend n-au that treabă ridge în enough. So PUBG. once they came over the ridge, it was kind of Oh, a done domnul deal. Vasile, But bună nicely ziua, done bună ziua. nonetheless. It's going to be a good game for Content. them. E ziua, Leo dar și coming nu-i in on ziua, the că other e side. They're noapte shocked de-a right mai now, Dar să-i realizing ziua, încă el they've nu-i moved de in mult s-a through trezit. Alpi, so now they've got to get Eu cum forward. fac? Am crezut. Breaking team may put a thorn in their side. Crezut că l-a scos pe Lorenz. Ei, Shoot to ataleta kill de peste also, drum al they've been Lorenz, quite unde? so far. You highlighted it. Now they're starting Ai, în to dreapta. wake up. They put on their Băi, makeup. asta-i Вообще короче. не туалет They aici. find the rest of Leo. Și, They bля. pick off the bones from a very E că de strong vârșca așa din Leo fața lui game spuneam că e inside, bună, tipo. the Sandhawk map. They can definitely be proud of the result when you take Ei, dar mai stă el acolo, da, intră în top 5 shoot liber. all those shots. Dădeam You're e top gonna 5 kinda hit poate. that point where 6. yeah, another team is Ei, gonna dar pick și you eu off. rămas eu cum Good scade job. celic și Well played by Shoot to Kill. Yeah, absolutely. I didn't realize, I've been talking about that Uite they cum were a very murit pe rând quiet. fără I didn't albe. realize they have E 6 ceilalți doi cred că de eliminations, mașină i-au so scos they're că n-au actually vrut să doing dea quite Eu- well. în centru. Oh, Da, but is da, that da. their new Că am văzut target? Puteți să vă două scrașănească Just centru spotted zone. Lithuania here. E că aici au vrut să duc pe ale bom. I mean, În they're fasort. both looking very even. 6 versus 5 eliminations. They're Zona got se centrează pe squad fără E. La BR, Lorenz. uite la BR cum stau ei, 3 Though, într-o they do casă. have a soul. Ieși-s 1337 duș. Imperium. Look at that map. They're moving in outside of zone a Ai, little mă, bit. ce- Trying to see Mabik what să they știe can see dacă nu here. e o top 1. Mabitex, cum e mai cheam. Lithuania are doing a great job of moving in cohesively against still as a E în loc să duc full am o squad stânga pe gara carving prosta și să their închidă entry teta point aici. into the circle as the next Șapte one joași centers on full the liber. compound El locked este down zbăt by solo. the side of breaking team. Restul Mabitex stau a as făcut. well, holding on to a strong position eastern side of this next circle in a 2-2 split Băi, dar comfortably, Oceana ăștia văd că au holding their jucat, ia backs uite. quite well. Pe MNC în 2022, pe MEA. They are indeed Mai shockwave jucat now, feeling the effects of having to European move into zone Series. there a little bit. Series. English though. Păi jucat, nu înseamnă că dacă noi nu știm apis, nu ne. Просто noi ne-am dat interes. Da, ce să vrei, da, stai. Eu Nu fac te un poți kill vrea și să și mergi normal. asta e pizdeț. Я моя nu știu și eu că dată în bootcamp, ei nu lutau bootcamp și eu s-a dus în bootcamp. Vrut Jos. schimbi tactica. Așa Riding e. on the momentum, Jos. turning in Agresiv. front of them is Ia la Six, right? Jos. Maybe feeling naturally Băi, a bit Lorenz, more uite în comfortable stânga, in this fiule, lobby din against ce... the teams Ah, from oh. Group C. Who Oi, oi, knows, oi, can they Lorenz, continue Adeli, pula going mea. through the remaining games? Well, this Deci one n-are zona oare la continues 6 to metri. Hai, Dar nu, hai, cu că două te-am kill-uri faci poți să două. facă, două kill-uri poți să facă, mă, și să intre în zonă măcar. Eu zic ca să aștept să intre în zonă sau să iei unul revive și după Nu să se trebuie, dea și brea, finish că loc. te deodată să-i scot pe amândoi. Nu, uite. El ați dai revive și să-i bat pe amândoi. Am I've șezut seen asta. that only once Dar nu dă el before, revive acolo și using clinic, a îl vede. smoking Acolo e vehicle Sau full. le în for a spate. team to go, nah, sure, Dacă they l-a don't А, bătut я do mai în dat it, все, strike. rămas right? ultimul. Now there's somebody Da, there, you ia gotta be asta. careful, but Și nu i-o dat Mavtex Abi, now вообще feeling nu the s-a spalit effects Lorenz. of Lithuania right now. Oh, Вообще. Da, uite, dar puteau Păi să două ieși top 3 kill-uri de să acolo. furi. Da, băi, dar două kill-uri mai important decât un loc la placement. First aid Kenzo in the distance Da, with un the 6 de. M4 spray does more damage to Lithuania. They need to watch their backs as shoot to Ебать, kill. cum nu Get l-au involved ușis. third party Oricum on și this ca mult fight. întrâns, Plastic is o ieși left mult on o his own. rundă. He has zero și-a- health left. That's gonna be Lithuania silencing shoot to kill perfectly as Lithuania are up to 8 elimination points in this game. 5 teams are left as the next Și intră în circle top 3. shifted in the direction of both of these teams fighting Intră. for the chicken dinner. El pe burt, cred că scătă, el avea zona mea 6 beautifully metri done, la but zonă. that's an equally beautiful Molotov, I think. They're gonna have to be very careful that they don't get caught out on that one. Bar minus. That's just allowed Mavtex to actually res up their Adică knock i-a teammate. dat. They're still up to 2 now, Vezi but ce now înseamnă on să the stai trei other într-o side we're casă. seeing Pizdeț more debil. action happen, and actually breaking teams seem to be winning this one. Pizdată e, haieșcă vaza. Lovely Molly. Mi-a vrut să-i Put finish. Plus. Shockwave down to one player. Huiena-i finish-a, da. It's going to be a 2v1 as the blue zone starts to close in. He's unlikely to get the O arunca și... Uite, Ce ui, el și face este... Te-a dat o haieșcă și două mălicuri în Două burtă. haiești, da. Două haiești, da. Două haiești, două bolicuri. A murit Lorenz. Dat un knock și a murit. Ia vezi, și nu mai gine fura două kill-uri. Dar e bun, pentru să nu că e normal la bench. Era problemă mereu.
as we find our final 4 teams in the mix. Бля. Ooh. Oh, Нормально. nicely done. Хуйня Triple сотрезет. whammy Сотрезет, there, конечно. but we're down to 2 Хуйня. teams already. Imperium Сотрезет хуйня. 1337 and breaking team. Never mind, it's actually down to Mabtex. There we Ну go. кредик, ша єште And його топону, these are да, both не teams ферєште. that need some points here. Нічого, аналізатір лайвовий грешель шаз. Капсус. Гролкис. Group B that Які played довірно йде. yesterday's games. Mabitex had showed their strengths in a big way across yesterday, and they're following forward while Lithuania, what a beautiful turnaround in aggression, in control, double-digit eliminations. They have the body advantage as they move forward, snaking through the grass high. Эй, да 4 декатенький шарик, ну тебе идей, бля. Ну-ка, да. Here we Oh, go no. in. Oh, it's down just наверное, to я ж тебя тут- Lithuania. What a fantastic win coming Позиция in оста- there. Oh my goodness me. Finally, we see these guys come бэк to пошёл. life. We've been waiting for Может, it без пешки, а all с 3 топу, но я evening, хуйня. all yesterday. With this first game, they have such Це a вообще не great, факник. great game, great start to them. I tell you what, I'm not Я gonna понял, cast что a эффект curse them, Соноря but около last Discord. time we saw the winners of Sandhawk go on Стасля to моя win 2 обновлите. more games. So, can they do that this time? That's the trajectory I kind of want to see for them. Ну, по один кильва. I kind of want to go out on a limb and Yes, bud. say that was the best performed chicken dinner game we've seen so far. Okay, did they hang around the Yeah. blue for a little bit too long? Possibly. It was perfect. Треш by сперед Lithuania. Тецуабі не пила в погоду. It was, it absolutely was. Зачем для Really, really good game. I mean, I can't stress that enough. It was confident, it was Пещала aggressive, кнопку не мене, there апснумай was поймена. no hesitation, and that's what you love so much. Good. They know they can do it. It's not just Щас, always тоді calculated behind that Солі шатарі. calculation. That is what you want to see, and that's what pays off. 24 points. What a difference a day makes. Я am I бачу деталі right? Сауді. Massive, massive result for Lithuania. Mabitex as well, though, picking up 10 for elimination point. Shockwave from Group C, showing an element of strength, playing around Paradise Resort, not getting too close to Epsilon Axe, understanding that maybe playing around is better for the Wait, late stage in that Ти Paradise ще задесь Resort вопроси. area of the map. And Щіва yeah, яка. it was kind of very even on Скорее, points ну, понимаю, after назад. Lithuania. Жела йо лампус. Yeah, Yeah, it boy. was for sure. Interesting though, we see who have done a decent job so far. Oh, Only nice. get 1 elimination. Only as well with 1, but I think so far, I think the big surprise has got to be Dagestan 77. I mean, this is a very well-known name. And warm-up round. You know, it's gonna probably take a couple Я of ранкаш games балу for Макс these guys to пари. really get in the groove of things with this new group. But I think I may have Нормально, expected just a tiny Сонечка. bit more. Нормально, Sanhok, Соните. as a map is a bit of an outlier, right? We talk Кіно about і Стас strength of, Ліпонов. let's say, Lithuania, very well deserved, but within the context of the other map, Sanhok is a bit of an outlier. It's a bit of a anything and everything goes in that map because of how small it is. Мене and just the каса. islands within the train. Мені But нужен quite more PMSL. opportunities today, at least for Но у него Dagestan с дневником. 77, so let's see if they can turn their fortunes around. Let's head to a bit of a quick break, and we will be back for game number 2 in Erangel. 4 minuti. Ja, фак. А он Да, остался я еще спал. 20. Жил до армии, да. Нічна базу класаменту для Дискорда, то
A možda e tam, a možda e tam. Points. Dar exact câte meci a fost? Primul. Huinea locul 1, 24 de puncte, fără Dar pe la 47 a puncte. început. De-am 13 minute задержка. Și De-am început meciul, la 47 a început. startul? Da. La doilea? Da. A, cred că așa e, vă 10 15-20 minute. Nu, vă două, de-am 15 minute o trecut, e și 2 minute. Dacă zici că la Am 47 mai a văd fost rezultatele. Name and 0 Classic points 0 on the first puncte, round. I Dagestan mean, hey, 0 who am I puncte. to Și judge? cu asta, băi. Ai вот эти результаты еще вообще. E antaș. Типа ТТТ 24 de echipe. Știu, ne-a dat seama, dar să le arăt și aici, cred că da, la sfârșit. Nu, dar nu să este noi, tipa, să care play-ul a arătat. Stai de play v-a arătat overall? Games for these guys to A, ramp nu it a down. arătat And în grupa Sigma, asta. one of the new Numai teams grupa to the asta, da. scene. Later stages, phase 4, phase 5, when you talk about really putting that chicken dinner in Baby, the palm of your 18 hands, puncte ieri, it așa. was It's only the Da, warm e up serios treaba. round. You know, it's Yeah. gonna probably take Important Mâine fără fac RB-ul vreo să facă 20. 11. Nu, dacă a început așa, de mai bun. 5 puncte, sau câte loc. Da, încă 3 minute și apoi 3 minute asta nici n-a și startul, dar asta începe ei să grăiască peste 3 minute. Trebuia să pună măcar cu momente din highlight, replay, un alta. Da, вообще Ieri- nici foci, nici nic. Ca pe asta vreau să spun. Ieri mă uitam la America, tipa regiunea asta, America, tot PMSL Qualifier, și aveau și fotografii, aveau și între meciuri replay, momente, una alta. Dar aici, вообще, Europa parcă nici nu s-o străduit să facă ceva normal, știi? N-are Au și făcut drumul, le-au dat ID-ul și hai duceți și jucați. Dacă au făcut o poză, au pus un countdown și asta în OBS și gata. poate să și vedem mai în finală și poți. Nu, în final vedeam și clar ca și, dar qualifierul oricum trebuie să facă ceva frumos. E ca să ne uităm la CSA peste o lună, când și acolo precis și interesant. Asta și la copcic. Da, mă. Da, nu știu. Nu știu, dar aud că doarme. Dacă doarme și să-i faci. Dar cred că da, cred că e acolo. Eu de-am să dat ID-ul la 3-lea meci. Dar pe el dau din timp. Asta pe idee e Erangel. Am luat și 3 Erangeluri pe idee și după asta... Mă duc în lobby, короче. Mă duc în lobby și mă văd strat la FRB. Azi vă ce zic. Și Ram? Zic, mă, ieși. Ладно, ai lăs, capes. Să nu le stric cheful de joc. Sau mai speriem așa. Spectate, mă spun. Da, cum mai este pui tu pe spectate. Între de contul unele aș poate. Asta nu știi. Aha. Plăști un ban. Welcome back Yeah, to the thanks. PMSL EMEA Qualifiers.
qualifiers for Europe. Just like Что Nepture's schimba căștile, подруга asta. Lithuania have stripped away all Очарователи. the Nici nu Ele am de tot. niște căști cât jumătate de cap. and got themselves a Да, wonderful сама. chicken dinner in the first game of the day. Да по БЗЕ They ieri live absolutely пиздец, did. azi I'm văd că normal, super da. happy with how they performed in vedeți? that game. I can't Так wait что to нормально. see what they Да, have вот in сразу. store for us Нормально. in Erangel Ищи Imperium, границы. or rather should I say what Erangel has in store for these teams. It's not been a kind mistress so far. It continues with that playing path to maybe not be so nice now. It's definitely a rough one, similar to the first Erangel game we saw yesterday, if I'm not mistaken, with the playing path very И сегодня heavily о south will make a Asip challenge fight for the meten team that Clefairy like to Piralo. go up north around the George Paul Por area. arbecu Yasnaya, possibly School Rock Cine? compartments. cu cine seria acolo, cum am uitat. Most definitely. Da nu știu, nu văd nimeni să sară Kind of wait acolo. to see where these teams are gonna go. I mean, Ia că te ieși de remember lângă Ocean. Enigma, Nu. GG, they've Cine changed se ăștia their cu drop galben? spot pretty Rox. recently, just today. Ai, sari Ocean. din Arski, So, podul, I'm și cu excited to see Maldau. where they're gonna be going, where their new drop is. Ocean. Also, Ia any bă și hot așa drops multe that echipsoare might pe partea asta. occur, I doubt it's gonna be so much of an issue coming into the Erangel as it was on Sanha, but I think we Și could normal see poate să some închidă pe ăștia interesting things. It all Ocean, că depends, ăștia though, zvai on de where that dânsii zone și după goes. asta Țin, să asta podul. sunt podă. To be the Eu winners așa and the facem. losers here, Da, dar mai întâi să închidă pe 13-7. Ocean. Keep in Da, mind dar that ieși all și of despre them, they're grup, gonna be going ca over scenă to pod. Novo as our breaking team potentially. Now, breaking Spoiler, team in that iacu. last game, I did like Spoiler what ca I saw spoiler, dar from them. Oceana It was a ăștia much chiar e free more killer pentru confident dânsi. play coming Mai in ales there. la They și saved splitau. themselves for Oi, that bea și final, zonă. few circles. Gata. And the Am mai circles sus Eu că zic că mașină ia și să trec. urci that mașină that сразу. Miramar, hello? No, the Ia că te dăm military să o suit în mașină. Oh, Dar that știu că de tickled vreo două ori am Imperium, văzut că alergau as pe I acolo don't și think s-a it's privăci că tickled iau că ei any nu of sar pe these mașini. teams. They're Ori să învăța fuming minci și right sar pe now. mașini. All Nu the sunt more reason mașini. for these two Nu, to câteodată get nu on sunt with it. prost. Oh my lord. Da, dar dacă nu sap din parașută, duci până pe la pod. Ei, eram eu mereu care sări în mașină. Very southern circle. Indeed, a bit of a hot drop happening now between Shoot to Restul nu Kill prea Sigma, serios. vezi că am dat la Sigma. Sigma, our team Bă, coming into today's da. game Știi to cine? Shoot to Kill, obviously Da. may not have been aware that another team treats Milta as a hot drop. Very Oi, successful bля. on the southern playing path. Great Ce ați for făcut, Shoot to Kill. pațani? Good attempt from Sigma with two players pushing M-a up. născulat, But again, they bля. had all the angles covered, and now they're Șini, going to ce use eu this că a rămas to push și a doilea forward and șini? try and get the Am squad right. W este. Oh my goodness. Nu știu. It's down to the 1v1. It's not quite happening, and down GG. they go in the end. I'm just Wow. really surprised though. Da, o, dar și puși serios le-au dat. Aztec able to get two of them with the M16 on burst mode. Did you see that? That is. De pe I have în chat. never seen anything quite like that. I tell you mean, what. Gata, gata, gata. Nu strigați la mine. I'm gonna. I think the M16 is an undervalued weapon in burst mode. I feel like it does a massive chunk of damage. The recoil on that burst can be a tiny bit tricky. De mingi podul și ala vechi, când proastă de la... Ce într-o parte și sărie, ca multe duce în dreapta. E, țin podul. Давай, Давай, патроны! bля! Doamne ferește. Și restul nu mai trec, să opresc. Trebuie să duc să-l bat peste repede, bля. Da, târziu s-o trezăti. Hai, dai. Dar îl văsadești, un patron de. Hai, brat, și faci, блядь? Ой, și mai cu siera, блядь. Îi dă pași să hilească și real. Давай, brat, давай. Hit. Dar era knock de-amus, nu fost figneaua asta cu îți dai bandaj de mașină. Da, все, la aruncă de mașină. A, nu. E, tot knock, din săritură. Uite cât timp a proibit, bля. Și ceilalți doi trebuiau să țină podul. N-au lută ce era, îți dai. И вообще rămas, uite, la mijloc. Doi într-o parte, doi trecut. Ce-a făcut? Doi rămas, Rărbău? doi s-au dus când aveau mașină. Pizdeț. Aveau, dar ce a făcut, nu știu. Oh yeah, I do a great one of those for sure.
Bля, dar păi și trebuie să-i pușeze, numai că pe ăștia de la Ocean. Dacă n-a să-i pușeze, e gata. Poți zici ca să aibă minusuri 100%. Mai ales că au infac, e la mijloc. Hai că mă tin că-i pușează. Noroc, Mișa, noroc. Îmi place cum sunt nici cu fără bău până și... Normal, da. Și cu normal. Am văzut că mai câștigat ceva turnii Draghin. Cum mai E la scris Royal. podă, eu nu înțeleg. Lejer. Mai vine Enigma, moia. Iulur. Amoș mai este unul. Dar vine încă Enigma din urmă. S-a oprit la margine de pod și am să ne vadă. E pe Royal, la să Nu vin așa. Ne, zic sus. Ei fost eu de-amu? A, eu ce-am venit deasupra. Au venit MTB, ești MTV. Ginecau infamă, măcar. Dar ei nu mai iasă de pod nici fără arbăudea. La, dar mă mai fac așa puncte. A, că tare Lora poate, să-l poate. putească pe Auron. Că tare poate. Chiar dacă îi închide sau ceva, pe uite, Robi sare jos, aleg cu mașina la Lawrence, și apa doilea sare jos și aleg cu mașina. Chiar dacă le fac vreo zasadă la pod acolo. Da, nu prea îți dai seama. Merge. E gine că tare să ai unul că chiar și ala pasteana care să țină mașina safe. Nici nu știi cum în orice situație ai sărit jos și te-a luat repede cu mașina și v-ați țibit. Dar e normal, văd că n-au pe nimeni pe pod acolo. Oi, pe Vă ștrec deal. podul, mă cinc. Plastreac și... A, soț închem să-l pușeze pe Lawrence. Давай, клач. Бля. Stres țâpe amu. Молодец. Pilă. Era zarvi. Și-și desat că eu tot. Măcar Genic nu fug de fight. Că poate să-i închidă și să dai reviving. Knock. Yeah. Da, finish. Bate aproape. N-are casc. Ce calm ar trebui să joace acum. Vedem, au venit așa pe pod. Nu mă doare să fugă de aici, mă. Ce răzdu, S-a călcat baby cu Nexus. O isteric să și cu tine și aiurește-i. De ghei a doua zi. Mai este a treia zi încă. Ăla ești, să iei și rămân. Da și e gata, GG cu mașina. Nu, ce că ar stătea în apă. Oi, blea. De Royal nu știu. Mai gine nici nu mai niște. Să iasă, mă. Da, are unul în camping. Ой, а кому я съяса, нормально. Ой, бля, так я саму. Давай, брат, ешь. Давай, брат, ешь. А може есть enter in туалет, I think? Я уйти. Хайди ви. Ей, ти ж конечно, рояли. El vrea placement să fac. Care placement, nahуй, скилls pe echipă. Сука, că poate să-i dai knock, dar Biv zei mașina și să fugă de aici. El e mai fricos câteodată. Are momente de astea. Da. Dar ei nu mai trebuie să crășănească, când încă seara prima dată s-o sibi din chem de atunci, încă ei pe urmă au venit și-o dat crăș, după seara. This kind of circle shift, when it basically excludes one side of the island, it does naturally open up an entry point for one of the sides of the
island. In my opinion, Shockwave should be going for the western side of the island. They should be going for the western bridge across into the circle. For me, kind of sticking to this area of the mainland and towards that eastern bridge is just they're gonna hit it. Să duci meciul ăsta. Nu, vedem. Pas mai fac încă puncte. Trying to gatekeep that area of shoot to kill. I mean, we've seen them do some cool stuff before. I almost want to say Imperium that I would go for the position. I would go straight up there. It's nice and open. You can push easy. Бля, Try and очень gatekeep them, push them into serios. the corner against Кабате. that cliff. I think that could be a really easy squad wipe, but no, they have decided to take the harder fight in this compound, and at the moment, Da, normal asta ca o joacă Qatar. Ba, ei dau, nu e dau, nu? Oi, хорош. Shockwave further back and another knock comes through. Wagner with the Rozarino, DPS. dar Shockwave au playeri noi în echipă, văd. UMP does the job. Shockwave down to just Sico ăsta, nu știu dacă l-am văzut, dar așa-lalt, Razinho, așa-la e... Nu. Ce ai bă, cum are de zonă. Se poate la nivelul lor de joc. Nu știu, azi vedem, vom punct. Qatari puteți să facă două Разина и puncte. Кашози. Qatari puteți să facă două puncte acolo. Să iasă Royal din șec. Ei, nu intră în zonă, n-are treabă. Dar nu știu dacă mai poate să facă placement, că cam slabe șanse. De asta și eu optez pentru kill-uri mai degrabă. much better decision making, and it's not even one of those decisions. Da, bă, ești bine. It's a good decision because it worked. Dar eu l-am dat mai ieșit. Ne-am băgat pe... Привет. Nu, Mathematically, a worse decision to do Не on вас Shockwave. спарет. 100% it was. And it was Чат much better to подспарет. do what Dagestan did. Știi, ради mult un virus, короче, apăsai pe un link și trimite pe o... joacă, da, Erau. faci labirint. Nu, erau... Da, sau ce. Erau Faci la două. labirint și el după asta. Ți ieși Ой, el și una de mătie, nimă de ceva, ui. Îmi bătei Blin, odată, mă. serios, nu ești M-a sănătos. speriat. Stai, Igor nu-i sănătos. But it was too early to make that bridge crossing. So yeah, it was just wrong. Let's go. Corect, Emperor. E un player și nu cred că să facă ceva. Obșat fără RB-ul și poate buzonul este. Adică râs și ceva. Teams located in I-a sărit furculița de mână. Короче, fix alerta asta e la donații, короче. La donațiile de la 5 euro. E tot alerta așa, numai că sunetul e mai tare. Ia că acolo poți să spari. Prime spot for teams to move into. It's almost impenetrable, right? You've got so many cliffs surrounding it. There's really only one way up and one way down. So, well, there's many ways down if you want to have some fall damage, but there's only one way up. So, you know, the likes of 1337 who look to be trying to challenge that position, they're gonna have a hard time. Junior has to get up with his squad. He has to group up because they can't. Enigma Otili, uite, Enigma Ferrari, Thing, though, here in the Enigma back, Miyagi. Ia uite, îl vezi sus acolo. their presence known. 1337 definitely Enigma sees that Miyagi. there, and so do Rush. So it's a bit of a little bit of a train effect here. Rush sees Enigma. Dar aș și așa, ciuda, ieri mai agresiv jucau. Lithuania Babun, by într-at. VR as well. So it's definitely Minus. definitely Royal. gonna be an interesting little effect. Pune și aia care să râde. What they're for the map Ah. it's locking down the sea buildings and inside the military base. I think it's kind of the best move to make. A solid play to be making. I think Dagestan could definitely pose a problem to them if they decide to take those cliffs. But I think a solid play now. If that's going to După change, muzică. you start to make decisions on the higher ground, then maybe, yeah, it could. Serios treabă. For now, I think
think it's a really solid strategy. That's fair. Eu sunt Oaba Boba. Oh, Huba Buba, здорово. Ce faci? Mi-a că ne uităm la PMSL. Western shift, so very well, just very Пять well сезона, working, пиздец. I suppose, for Mabatex as well as S2. Once again, also inside for- that police building of military base, should I say, and shoot to kill, pushing on forward. Of the back getting Ia, ai a bă, cum bunch e, of Un da, nu. eliminations. patron am pușcat numai unul, They короче. take a bit of damage, but they're able to trade Ei se against joacă the side agresiv, that uit la pick dânsi. up an elimination or two. Au, și Bă, nu rog. bun. 100%, but still, yeah, interesting. We are Zona, able to keep băieți. their spot, able to Nu știu cum o să iasă, ca să-i țină bărul dacă-s deștepți. Da, văd că îi duc în zonă, n-au treabă. Unfortunately, as always, that nice area is not going to be in that playtime. They're not going to be able to use that for much longer. Now 13:37. Nici mașinile nu le-au ruinat nic. Капец, Erau bărul pus, prost ok. au tras. Nu mai este ce să-i ruinez mașina. Era în fața casei. Bărul a tras un zajim și a fugit. Am văzut pe Instagram și preama pe YouTube. Красава. Indeed, 12 teams left. Gata și meciul ăsta cu fără RB, deci ce ziceam. The first Orango game of the day. Da, e And we have a gata. common goal Minus for military huineaua. finish. You gotta love it. It is once again going to be an element of an outlier when it comes to kind of maybe trying to give context on how the rest of the games are going to go for these teams. Рашу вообще на улутай, вообще на уника девятся. Upon itself. But for the teams that are doing well in this game, such as shoot to kill, Ой, хорош. Диcă ne știu ai piesa taka, jak așa scătă-i doi într-un cupe. Și dai. Striker cu Inguș, amândoi постоянно. Ой, хорош. Ой, хорош. Давай. Ой, хорош. Ce agresiv joacă celici. Что ж trebuie нихуя себе, пиздец. shooting. Бля, да ну știi cel din dreapta, încă și DG-ul vine deasupra, понятно. Опа, mă tin că au probleme, măia pațani. Nu știu cum să intri în zonă ca tare. A peg or two moving across, and now they have a bit of a stranglehold on the north mountainside of the island. Deci Dagestanul просто îi țină, uite. În paralel. Ah, nu. Nu, eu mai ținut. Eu prin treț duc. În mijloc. În mijlocul zonei. Dar am oprit o naglit, trebuie să oprească, da. Încă scătă. Nu s-a oprit. Dar e cred că e unul ce s-a oprit. Da, s-au rastirit o leacă. Da, ești понятно, acolo erau pe 10 mulți celici. Of the military base for the end part of this first Orango game of the day. Mabatex find themselves comfortable on the northwest side. You mentioned them, S2 dead center, even rush down on the south side. It's a bit open, but they Și have acolo the- tagir knock. I don't know what's Ой, și going greu on, să like, zici the tools abaldui. that they're able to Până zici abaldui. use, get into the cover, utilize the rocky high ground. It's a good position for them to be in. Plus, kind of away from the madness. Ce sinergie trebuie să fie între ei. Da, au câteva luni când joacă împreună ca tare. Acolo numai Astic cu Inguș, știi, de mai de mult timp. Și Inguș are sinergie încă multă cu Striker, dar de Scream am recent a intrat la Daji. Oricum, e un stil care în fiecare zi joci pe default, prost așa gata. Ce părere aveți de noi navi? Da și părere, e bună echipă. Foștii Falcon. Acolo cine face color? Gozo ori Punch? Igor. Gozo, brat. Gozo e cap? Și Frager Gozo, слушай.
Бать. Cum cel вообще ajuns în Navi după pauza așa? Este ca și cum cine din sbornia s-ar duce și s-ar odihni și pe o perioadă ar intra iar pe joc. Понятно. Так, nu știu, gladiatorii сейчас fac sezonul ăsta. De-amă nu mai domină ei chiar așa. Da, unde joacă. Bля, bună idee, Qatar. Frate, e unde joacă. Și ele regiuni. Oi, e bună idee, bună întrebare. Pe Europa, pe idee, joacă-i. Și iau invite în finală? Parcă sunt numai două, VP și Navi, nu? A, da. Navi nu-i pe CSA. В смысле, Navi pe CSA? Dar pe ei jos de ăștia. Sau nu știi cum are loc. Ce n-am idee. Da, pe Europa, Navi mă gândesc așa. VP. Navi Dar și nu-i VP. В смысле Navi Arabi? Navi joacă pe Arabi? Pe Arabia? Ocean 0 killer. Ei, ладно, și asta e pe default, e просто intră cu prezența, știi? А pe uite e solnic. E o partnercă, mă ting. Deci normal ca o partnercă, dar noi amu vorbim despre ce regiuni joacă Navi. Ia să ne uităm la râba. Bля, Marlow, citești chat. Dacă mă nășteam scaun, eram pulea spatar. Unde să joci cu babuba? Ești, îl liniștești. Navi, Arabia sau Africa. Dar pe Africa asta și este EMEA. That circle shift on its side now is one Dunkin' Donuts will be so proud of with how center it was. PMSL. Donut shaped hole in between the Discipline PUBG Mobile. Now decided to break into Ale sostav. Bля, da unde e? Straniu. That the player from Rush is inside that bunker. Oh, I don't think that's all you're quite right. Oh! Unable to make the trade without getting knocked himself. Dreamy gonna have the upper hand on that one, and I think that is gonna be the zone taking him out, dealing heavy damage that zone. Oh my Dacă intrăm noi 4 fete care am loot la băieți, patroni. Dacă intrați voi 4 fete acolo, mă din făceți mai multe puncte ca Oceana ești. Corect, Emperor, corect. De câte zile sunt? 3 zile, 3 zile joacă, asta e a doua. This is what they've been doing. They've been kind of picking off knock here, picking off elimination here, just creating that virtual barrier from the location they have locked down. Very well done. Yeah, super good. I will say it's been a super quiet game for them as well, though. Sure, they've picked off teams, players here and there. They have 5 eliminations, but this is often what you see in these teams that often get called passive, and it's just not. They're holding that position. They're saving their energy for the final phase. Dar nu știu, Emperor, dacă mai lucrează cu amenzile astea, chiar n-am idee dacă mai merg de atâta timp. Asta logic, cum crezi Old Ice, ajung la LAN. Băi, azi văd că pe locul 2 Money Makers la PMSL s-au ridicat. Au șansă ca tare. Stai seama că au. One kind of point that you touched on about S2 is they've only been picking players off. Their utility must be very high. Their armor and their helmets must be at high health. Ce faci? They're really setting themselves up for a big opportunity. PS2 primul top 1. Aleu, băieții.
Da, și ei din MAB nu înțeleg ei. Au avut centru zonei, blядь. Okay. You know, you were asking me the Mob list is yesterday Tex. if, Mob is it Tex. was the zone was handed to Team Spirit there a little bit. Табиару și zona I acolo said de no. ce stau. This one I Bunker. have to say А, yes. open вообще. That's completely handed to them. Nu, ies de ei crash și smor. Incredible. You couldn't Don't ask get for much Which better pixel? than that. No, it does Hmm, not. yeah. It's also not bad for Epsilon as well. They do need to move across. Asta ăsta Dagestania era bun, dar l-a schimbat de Billy, uite, și a adăugat pe Billy. Ой, там жил, Tine, кстати. tăți cu Synergy. Да, да, да. Ну, блин, вес Ну, просто садус, уно садус. садус. Комоді. Вон он матболс. Yeah, А, 100%. да. It does look like Шо он сюда they're сад, ну? battling Шадоля, ну, against что не breaking садус. team there. Map Ой, Tech пуш using серьез, that ешти. to crash into some walls. Done way to go there. But they look to actually be going around to that side, around to those, whatever those are, what are those great big Dați pits și there, like, what they're băi, grabbing corect, băieți. Dați like și cu asta, bля, avem numai 8 like-uri, ё-моё, că închid nafic live-ul ăsta, mă. Adică un push de ăsta ajunge pe dat în centrul zonei, pe stai zalitit și după îți răveiești în top 2. Da, da. Serios, хаешка. E bună ca tare de ele era în container. Unicorn e cu live deja, dar Unicorn nu era în Dagestan. El așa, ultimul timp a început să joace cu Dagestan. Noi grăim de fostul roster Tipa la boss Dagestan. cu... Cine era acolo? Chipa, Shifu, Zadira și... Ia că Zadira și-o la noc. Zadira și ăsta, cum îi zici. Bălea, am uitat. Chip. Fracasm era, dar și era Ah, nu, вообще... stai. Limba bun. Chip, Zadira și Șef. Chipa Iem Sly. Să fie fără rebel lângă Baby jos. Ei, nu cred că tare că ideam au plus minus atâtea puncte cât au și Baby. Am un stop plămă să iei fără bă. 3 puncte cu 5 au 8 puncte. Dar meciurile în grupe când se fac? Păi este meciurile în grupe. Ei, lasă reflexe, au fără RB-ul tot 5 puncte au scos în primul meci. The fact that Mabitex is inside this compound with them is tricky. However, Și zone stranii, prima dată văd așa zonă. Numai la WoW jucam așa. And when it comes down to it, probably will be Mabitex versus S2. Высадка, дай. Yeah, I would agree with that. If Breaking Team can make it to where they're trying to get, E acolo urone, deci. potentially it will be them, but that is going to be a Eu da, really eu da. nice cheeky angle there. Peisajul, That's bro. gonna happen. I have to agree with Chiar you. e Yeah, lucru. it is going to be Mabtex. Fără calificări, dar pe aceea e finala de amănunț grupi. Finala să fie săptămâna viitoare, cred că. Dacă nu treci Team Spirit și iau disban. În finala să treacă, dar la LAN, nu știu, o să vedem de-am. Dar вообще бред полный. Cum ai poți pui top 2, bля, de la top 8? Îți pui la top 2. Tot pentru bani, pentru activ. Mabitex is a two-man team crashed into the building. Have played this military island game. Что-то ăsta nu e activ, asta și e pricol. In a bit of Băi, am de să Nu, ne tip uităm activ de la pe... echipă și ele. starting all the way back. Să ne uităm dacă au pus grupele la ligă. But now they find themselves in the top two and they know they have to push in, right? This is the last circle and it's centering up on S2 plus the bodies. Ei, все, пиздец cu нас. Ba, Allah Akbar. Hai, și haieștile astea, ce ești pușați, ё-моё, bля, пиздец, stau 4v1, bля, și... A, 4v2. Aici s-a dat pe live, face o extragere.
And that is Pe live-ul Noi cu cum ne cheamă? grabbing this Ei, nu știu, Ieftim? uite știu. air angle. 1, 2, 3, Beautiful. 4, I mean, that was 5. coming from the get-go, right? The minute that zone started going Unde e? towards them, I was like, nah. Noi suntem în grup cu Forer B, cu Big Baby, cu... Something about the way they were split, the way they held onto it. Eu nu știu, asta albastru, verde. So good. E tot Also, I think the concentrat. other thing was the way other teams weren't Ia bothering desni, da. them. You know, Dar și sometimes za mare you see finală și a noi am team trecut în finală, come însuși. into those Da, nu zones știu. and pinpoint onto a team target Marea who finală. is in the center, who may have a strong position, but maybe Так. that team is finding a weakness. The team that coming in Короче, Dar noi всё. nu suntem aici, nu văd aici mef. Noi în centru, And with mai S2, jos. that weakness just Ah. was not there, so teams didn't even BBRO, bother getting next to 5 them. тих They just left them Evolution. alone, tried to find their own way. 5 тих Evolution, сука. Да. Форменен Cine are Boys, domnic acolo, Форменен sau ce? Punks. Da, nu știu, văd că-s două, este Generation și este Evolution. Generation sau RS, domnic. Immortality, VIP, Binepa. Ei, am înțeles. Și asta, dar că nu înțeleg. Astea-s grupe și din grupe te califici în finală, pe urmă, da? They Hey. absolutely do. I Oh. always say the Uite, am zis că the S2 e game can give top you 1. whatever zone it likes. It can give you the win, but you have to take the win and do it yourself, right? The Da, zone de can trezor. go your way, Pe noi but cum the ne team cheamă. will not- they will not catch up to you. Dar So pe așa e, you've noi cu got Meful jucăm to get numai... that win yourself. Noi rar You have jucăm to grab turnee. it, from those other teams, and they definitely did that. You do see a lot of teams on the other side of the Jucăm ori spectrum, numai turnee mari, ca să ne mai antrenăm pentru națională, ori nu prea jucăm. Până când. Mă uitam la rezultate și la Pamper și căutam mie. Zic, unde voi suntem eu, băi? Și eu mă uitam pe Forer B, dar căutam mie. Și băiat. Zic, știu, nu ne-au pus. Au uitat de noi pe hod. Dar la Liga România se pune. Sper la un win, 2 acum de la FRB, altfel pa. Păi, eu cred Da, că să urmează. iei Qatar, eu tot mă gândesc la asta. Nu joacă fricos, e ca Baby să-mi ieri că joacă cu frică, știi? Dar FRB-ul nu n-au frică, parcă. Adică se bagă în fight-uri, n-au treabă. Clar că Am, așa, sunt vedem. greșeli, da. Și nu le faci. Da. No, I think they absolutely will. Yeah, that's Până pe 11 martie e regula pe MSG. Reuși. Da, meciurile. Dar meciurile nu știu când sunt. Расписание. Квалификация de pe 12 până pe 19 martie și finala pe 31 martie. Короче, tot martie e numai meci. Нормально. Nu ca la Liga României în planul următor. Finala. Pentru că îți cam pierzi Din din tep. interes. E bine când sразу ai jucat, a doua zi Și semifinala, a normal, treia nu finala. înțeleg și așa. Ești în ritm. Parcă ești la ESF, știi, joci calificările în aprilie, pe urmă în iulie și pe urmă la anul în noiembrie. Și ești la ligă. Da, cu bani. Ei просто vor să o întindă ca activ, tipa mai mult, dar na samом деле taman că așa pierzi activ. Păi da. Tu uși uiți din să eu și-am uitat вообще de tine. Da, da, da. Da, streamat poza pe grup. Și de poză. Ce-a făcut? I-a dat ban lui Voston? Goat Voston. Dar Voston nu este moldovan? Da, report, nu e de bani. I-a dat report. Clar. Eu bani e vreo Boston, eu, bă. Nu, am trimis fotca cu grupa noastră. În chat. Cea mai bună grupă. Să joc cu frații mei. Cu Baban, cu ăla. Cu Bine Pa, Bine la revedere.
Și așa, că încă 3 minute, uitați-i starte, că vreau să mă uit. Da, це і старти. Я себе може. Băieți, hai cu un follow pe Instagram la G3T PUBG Mobile. La fel și pe TikTok. Curând o să încep și eu cu live-urile, cu highlight-uri, cu toate. Să facem live la ESF Qualifiers Moldova. Voi să aplaudați. Nu e imperiul, eu nu mint. Chiar azi am venit la muncă și mă gândeam așa, zic că sunt eu telefon, mai repede și mă apuc de jucat înapoi. Și ajungi seara și parcă înțelegi că n-ai pentru și juca. Ajungi la PMSL, nu-i prize pool. Vrei să joci un turneu normal. Finala e la anul. Doar joci turnee la 100 de euro. Fiecare zi. Чё, як ще не граєш ти? E важно că și îngresc. Pierdere de timp de am realizat asta de fapt, de mult am realizat asta, da? Nu putem eu să mă lăs de PUBG-ul ăsta. Până pe o bună zi n-am zis că și eu. Ajungi. Încă 45 de secunde. Nu uiți pe doarmi. Te G3 PUBG Mobile. Chess pe versiunea 4. Ridvan Cichiș Carafan. Cichiș, brat, cichiș. Salam, Cichiș. salam. Hai să ne cichișăm. Pe Ridvan. Не cichișe, măleac. Ridvan, bă, fanculo. Urcă la mer. El îți când vine Moldova, îți că ne scoate la o cafea. Ei, și când vine la iarnă, când O mai zis așa odată, așa e? Și tot ghiriș înapoi. e ieșire, așa e și cichiș e intrare. Da. Giriș и пошел нахуй. Welcome back once again to the PUBG Mobile Ridvan. Var. Ei, pe la var. Îl scot Vara eu ta pe și- Igor de-am. Ei, vară. Până la vară, chiar că. straight away into overall standings and where they look for all of these teams. Băi, Ridvan, dar fă-ne un... This includes all cum se cheamă? Un tur de în Istanbul. E acolo, arată. Du-ne unde. Реально, бля, пиздец. Și în Moldova i-am văzut de tăti. Hai că venim noi singuri la tine, măcar acolo organizează ceva interesant. O tură cu Mercedes-ul lui fratelui, sora lui fratelui. Sora. Uite că arată общий табел. Короче, overall. Russia e pe primul loc, SBG-ul pe a doilea, asta K pe a treilea. Eba ce diferență mitică, asta K-ul pe primul pas ajung. Ei, Хуйнява, uite cum s-a ridicat, ei. Пиздец. scareț fără barbă ca bebeluș. Ia uite ce scris. Да, Tare. расфера barba ca bebeluș. A nu, E poza cu asta de pe camera YouTube. pornită, sau și... Nu, poza de pe YouTube. Poza de pe YouTube e de un an jumate în urmă, cam așa. They won the previous game. S2 team on 25 points. Când n-avea Mai padruși, șase n-avea Nexus. nimic. Da. Nici mașină are. De când Nici are padruși, Toyota asta, nici are mașini. barbă, are. Bля, om serios, da.
Loc 6 daí prost azi nu joacă, ei mâine să joace și precisa să intre în top 3, top 4. Dar ideea mă prоход. Poți să mai joci. Nexus? Da, Nexus. Nu, că tare trebuie să mai fac ceva puncte oricum. Că în vreo 20 puncte mai faci, 30. Pe prоход. Și de mai este fight. La Milta iară, Sigma. Milta power free și ce și să bat pentru Milta. E ca zic că e nu-s debil. Da, și... Free killer. Încă sar în jafurile astea de căs. Săritul nu pe drum вообще video open. Nice. Soarele se adeveze în cubi și rubi. A doua oară, a doilea mici la rând, Sigma minus. Ne-am făcut cacut acum. Chiar des când rămân în comentarii acolo. Da, asta că e o juc... Nu... Cum să pronunță corect. Da, da, da. Da, asta cu așa cu Marlu. Cu mine, nu, mersi. Așa What the fuck. norocul a avut. Așa cu echipie. Și Nicu, și cu tine. Te sperii. Not just the center west, sorry, coming in from the east, apologies. Not just the center east, but the northeast and the southeast. So really rotating early away from your loot spot, in my opinion, is going to really benefit you. Yeah, it would indeed. E bun ca player individual pe ca de echipă. Dar deși, văd că joacă normal ca tare. Asta ca au. Tot asta că faci ai gel la dâși. Te-ai speriat. Trebuie să pui huineaua și aia zici, te-ai speriat. I mean, they're looking very, very confident. This is one of the teams in Group B, so only have these last few games to really get those points. So far, Imperium, they're really not letting that opportunity go. No, it's just kind of taking the confidence boost from one squad wipe and moving it into the next, and they are definitely performing like a well-oiled machine when it comes to team fights. The big reason why they're going down not late game is because they've already maybe lost some players. Să chișet nițel pe ea. Te-ai speriat. Pe TikTok nu mai faci live. Pe TikTok, dacă nu mă greșesc, îți dă ban dacă faci restream. Dar până când, nu știu, prost am vrut pe YouTube să fac. I really agree with that. Moving in early, not necessarily for a center position, but in early is always one of the. Dacă Gigi n-are camera, poți să mă pui pe mine care știi și ăsta reacționez acolo. La ce? Mine să mă pui într-un cod cu camera, știi ce o să mă pun pe minte. Păi băieții azi... Dar eu nu știu dacă pot ca tare să te pun pe stream. Hai să rog, pui-mi acolo, comentez. Pot oare să te pun?
motivational mindset Eh. to me that shows me that this team is ready to Dar întoarce mai invers. really, really Întoarce în promising. partea So ăla. I do enjoy that Stai, leacă. Nu-mi place. as well in a really good spot. Блядь. The South Georgia poll, they'll be looking to get some Întoarce more în fața eliminations. ei. They've had a fairly quiet day so far. Bля, eu Definitely vreau să... not the start that we saw from them. Mă gândesc dacă eu pot, tipa, să te pun pe tine în OBS, tipa, știi? Scoate player-ul. Shockwave once Și again playere. had a bit of a tricky time. Not tricky, but just kind of elongated time to get to their Severny drop spot. But La they got chelare there și again încă. and a little bit benefited as they now move away Блять. into the circle coming from the shooting range. Train, they'll have the kind of northern edge of the circle across the river. Nu poți, brat, las. to their own Ладно. for the time being. Не сегодня. Don't, Nu, dar Catari should I say, Catari need to poți, rank bля, dar nu points știu that cum there could precis. still be a team or two Trebuie să Nu poți, pot. Catari. moving, like I Din said, OBS poți. Știu că din OBS pot, dar... circles such as Enigma. Las că eu degrabă să fac live-urile mele. Ia nu puneți camera. Ei nu mai pun. Hai pornește-o repede, încerc ceva. Îmi trebuie link măcar ca să pun pe OBS. John să aleu. Nu, eu trebuie să aleu, dar nu știu de unde. Intru pe server. Întoarce-ne mai invers. Dar tu zaibau contorul, eu nu știu cum să te întorc. Я подарю стânca. Apelează, vezi că auzi, eu i-a apelat. Ar trebui să-l suni pe el în privat ca să fie mai mare camera. Ei, stânge, oi, nu te văd, davai, du-te. Nu mai suni eu pe mine în privat, gata. Că după asta n-a să vadă el stream. Ia uite, ia... Ce fac ăștia? Cum nu stau ei pe pote? Și se duci la... Ia, ia 4 kg. Hold on. Will move across as a full squad. Mind you, quite heavily separated. See how Și-au fost aici, cum au trecut ăștia? Podul și fără arbă și fac, îi stau 3 în... Unul e sus. Ei pușează sus. Ia, vezi și Q-ul G3. Da, Ai văzut? am văzut, da? Acum învață. Și Robi da biv. Unul pe potreci. Ой, бля. Урон Шкензо из того, Ой, хорош. Бля. Уф, Що факоти? только pe lui. I don't know if he actually did. I don't know if he actually did. Давай, I брата, think it was just давай. simply Що факоти? of shot Тут firing. машин? Ori în mașină și bag. Yeah, La băvaie, the la- car Eu hit. și nu fi. Ia și de By the way, prost. I really, as Nu știu. Mai vezi de bine, dar îi dai knock la tău și să-l calci. I-a dat loc și da biv la lui. Ia, încă și ăștia au mai venit băieru, măi. Ești și caută, ești și duși. They're still in the game, and four remaining boys are now the team that's under more pressure from the likes of Бля. No, absolutely. I will agree with that. You know, they pushed back a little bit. They didn't roll over and kind of that kind of push from RB. They go, well, actually, you know what? We want to take it from you instead. How that? So nicely done from Mabtex. I can appreciate kind of turnover. Enigma, on the other hand, though, they've gotten themselves a nice little spot in the very south side, not quite little, but next to S2, they've moved in, said, hey, we're the new neighbors. We'll see how that goes for them. Enigma losing one early, unfortunately, in a big split there. That makes sense if the zone wasn't completely centered up on this area, but I think may have been a little bit too much of a split from them if you've got all these teams also trying to make their homes here. NT, asta e pentru aista care e l-a calcat pe lui și i-a dat finish. Cam Și ar uitat trebui să-l să-l pun. hăisesească acum. Da, îți dau băioci, eu nu înțeleg și să player joacă pe MSL-ul ăsta. Which credit where it's due to Shockwave, that's not really going to be an ideal spot for the late game, so no real team is going to be there, like I said, bar Shockwave, who move in from that northern side.
So you're seeing a massive cluster of teams in around that George Paul area. Further west Ludo is Dagestan and Everest locked down, which I think avoiding the city this early in the game is very Alpo 5, ce schimbă înainte Alpo 5, așa? Nu Alp. Alp, nu? Eu ți-am minte Alpo 5 era o echipă total. Да, Я ну, та что ще вообще за миди. копчик în висти la noi. Давай, Астик. Băi, copcică. Și vrei. Ia, e bășinio intrate. Dați-mi pace. Viber, fac puncte, brate. Ce se întâmplă acolo cu Romanian boys ăștia noștri? Zi? Cu RB-ul ce se întâmplă și Roxy? Să câte, a 3-lea meci? Nu știu, dar vă întreb pe voi, vă știți rezultatele. Da, este a 3-lea. Sau ceva. Puncte în 2 meciuri. Au 8 puncte în 2 meciuri? Da. Пиздец, ладно, hai пока. Și am un top 1 să iei. But sometimes when it comes to controlling, sometimes it's not so much about the elimination points, but it's rather about just controlling teams and making sure they have a bad time. A beautiful angle from Dreamy here. I love this so. Dreamy, you are my hero, man. Look at what you're doing to this team. You're making sure they stay in zone, they stay damaged, and they stay out of the game in the long run. Yeah, that's going to be Astic eliminated. That puts shoot to kill down to 2 players. My god, Dreamy being a nightmare, more like it. However, the dream has been shattered for Breaking Team and they are out of this game. Good effort nonetheless in game number 3. Push now coming in for Epsilon onto Am văzut că de aceea Boican vor să-l cumpere pe Mbappé, ai văzut? But that's going to be DBS after DBS plus I think with a potential third party going to put a bit of pressure onto Epsilon. Yeah, Kazik. De aceea Boican vor să-l cumpere pe Mbappé. Da, fix pe Mbappé să-l cumpere. Ai văzut? Asta e leacă, e o leacă AFK. Da, băi. Dă microfonul. Aplauze, guys. Royal a dat knock. Urmează un push agresiv din partea la 4 Romanian boys. Yeah, but that's why. But that's why Albi, to kind of credit them, they couldn't really push down because they could have been the team that got third party. So I actually think the discipline was very good from Albi in that moment. M-am spus fără rebela la antenă, în acțiune. Uite aici. Royal MVP. M-am spinat, frate. You know, maybe, you know, they're the boots on the ground. They will You know know. better in terms of those angles. But Rush with a Zona următoare pe partea stângă de atac. O rotație bună acolo, în Hot House, la mal. But if you have been there, Wow. that is a huge split coming in Un from split. Rush. It's gonna be interesting Partea to see if stângă that acolo works pe for aici. them. Certainly the zone Eu presupun că fără RP acum o să duc cu dreapta, la Dagestan. that's actually going to work out in their favor. You've got a lot of teams who will want to take up that space. They have to move together at least as a 2-2 split, like a direct 2-2 split. Your fear in that regard, I totally agree with. As the circle shifts towards the South George Paul buildings, it's good for Lithuania as well. Remember there was a game yesterday where they moved through crates and there was a team that kind of spoiled their game a little bit. However, they survived that and they got a very good result. So this is a familiar setting for Lithuania. Da, s-a dus fără RB-ul. Urmează push de la Dagestan. Presupun dacă au fost atenți pe... A, nu. Au și ei knock cu finish. Au rămas 2 și dacă fără RB au fost atenți în kill chat. Poți de push în Dagestan. Îți 2 kill-uri. Da, slabe șanse. Crazy. And that may not have been their best move because they've practiced the attention to Dagestan. They did get that knock, were able to get that revive, but now getting into the zone, it's going to be that much harder for them. Somehow, though, STK his
teammate came in and was able to move past 4RB. Not sure how he managed that one, but he does, right into the rock that, and they're gonna stay there. They're gonna go, no, we meant to do that. Let's see if it pays off for them. Lots of shots being fired in the direction of Discrim. Is going to force him back down the lower end of the Everest train. 13 teams left, 37 players alive, being picked off little by little. Shockwave moved in from North Georgia. They lost a couple of players, but they still have 2 left alive, surrounded by S2 and Enigma, so a cluster of teams on that far western edge. Au pripor joacă, băieții. Nu știu de ce, mă. Puteți de crash în centrul zonei în Hambari. O ales Regista. E potul așa foarte ușor acolo. Nu știu ce este. Da. Și acum dacă se duce unul deasupra și aruncă 2 neiduri acolo, GG. Asta cred că o să fac acum. Era deșteptat și ăla din Scott House de cover din partea stângă. Și ăsta face 3 kill-uri fără RB. Normal acum ies și mașina unui băieți. That dip is on one hand good for 4 Romanian boys, but it's a haven, it's a magnet for nades and mollies. Ah, perfect. Acum e timp să ridici sus. Nu a fost atent la nou căst. Finish. Oh, a luat kill-ul, perfect. Zona a mai apărut șanse de top 5, presupun. Ar urma un push din centrul zonei la Hambare, la casă. Все, моя тут. Și fără încă zi, pizdeați. Da, dar numai că s-o redeschi, nu știu ce. S-o băgat într-o gaură și uite. Știi tu gaura asta? Când puteau să pușeze PUBG, am mai dat Dagestan solo acolo. Oi, nu am. Da, sunt multe echipe, văd că aici lângă spitalul ăsta. Păi era zona acolo, mai multe avantaje joci. Păi mult. Bля, și ăștia nu pas până mașina înăuntru. Pe urmă nu mai iau ei mașina de acolo. Nu, e prima sar din mașini, se duc prin apartament și după o schimbă. Так, vina, ieși la. Da, nu, că ăștia au auzit pași și gata, se duc la feri pierzi. Coaia! Oaia! But Shockwave, as a duo, again, somehow did not make it into this zone as a full squad. But Încă sunt echipe aici care s-au pregătit jumătate de an pentru PMSL, uite. S-au coat pregătit jumătate de an. Și top 2 prahot, fără bani. Păi jucat. Jumătate de an, rosta, zakămsate. Ia uite și faci așa, l-ați duci înapoi, Rubin. Da, da, хорош, nu, n-ar te vadă. Provide a small bit of hesitation to your opponents, maybe allow them an extra second to potentially move away from locking down that position. That was really poor decision making from S2 and a surprisingly poor bad decision as well. Yeah, it was, and I also have to blame Jakey a little bit for that. That could have still been kind of. El a o ceană. Și Mohamed, bля, ține rol. Ce-l-a pus de lui ăla de Mohamed. Ой, bля, eu nu cred așa ceva. Orice ar fi, te pui pe burtă. Da, главное pe burtă să pus. Da, așa că e ziua. Mai trăiește alea. Să vezi talpa. Da. Fredox. Ai Fredox la balon. Ăștia poți joci și largă, e вообще, uit la dânsii și... Tu te băie dreapta și omoară al celic și tu ia
3 kill fără RB, 4 kill-uri ei ochi. Rog să este. Move your ass. Fără RB sunt 2. Caroci, voi nu mai înțeleg nimic. He does have 4 Romanian boys on the other side of the hill. I don't know if he's aware of that. It's going to be tricky indeed. Da, dacă și Leo a ajuns să fac puncte. Și fix așa zonă a fost ieri Catare, plus minus aceeași zonă și s-a închis pe angari. Și am tot așa și... Faci ceva bani din YouTube? Da, faci și o puță. Dar este monetizație. Moldova. Monetizare este Moldova. Nu știu, n-am idee. Unicii bani cu care poți să-i faci din YouTube, din TikTok, asta sunt donații, băieți, și gata. Pe YouTube procentul nu e așa mare ca rețele, dar pe TikTok procentul e mare ca rețele. Comisionul, adică. Să-și понятно. Dacă fac sistemul la dânsul, el are o trihăiește în buzunar. Hai de bog. Dar nu le aruncă, e că. Ei, da și. El singur nu știe care haiești, pahod. Trebuie să-i dă de idei. Lithuania move across looking for the players of Alpi. It's not quite inside the circle on a side note, but it is going to be that tiny bit of entry point. And again, look, eliminations could benefit them of, well, not benefit, it will benefit them, but it's kind of like, look, we're going to find it hard to make it into the edge of the circle. Let's go for all the eliminations we can. But Alpi are not making it easy. A lovely nade knocks down Wood. Third partying is going to make it even harder. Fang finds another, and Lithuania being picked off one by one in amongst the smokes. Junior Trebuie să luăm pușcă în continuu. fire sprays over the best outside the building. Fang defends the building. Huineaua minus. Ori ăștia mai vechi, вообще nu creează entuziasm în momentul cu PMSL-ul ăsta. Ce? Și, tipa, nu-ți creează deloc entuziasm PMSL-ul ăsta. Pentru playerii ăștia mai vechi, care știu și asta PMSL 2021, PMSL 2020. Da, și normal. Dar nu știu, parcă zic, asta e degradare pentru competitiv. Dacă playerii noi se uită și nu văd nimic. Normal, echipe care tot încearcă să ajungă sus. Eu просто nu văd diferența din... Ei nici nu știu ce au fost înainte și cum e. Și vezi că măia вообще le dă voie fără titlu de pro, fără nic. Poți joace cine vrea. Da. Joacă cine vrea. Cumpără cine poate. Cam așa. Dar și fără să cumpere ei slot ușor. Te califi și în țara ta. Germania. Sau cu te califi pe Germania acolo, nu sunt echipi. Da. As a full squad, I might add, so that's very beneficial for their end game. Kazakh also up as a full squad, Rush up as a Dar eu cred că fără RB am umor, pentru că se urcă ăștia deasupra. Leonard ăștia. El ăsta și eu nu înțeleg cum ai păzit draba așa. Ia, mai. What though, Oceans? That's 3 points going their way. Wasn't that what they ended day 1 on? So in that game, they set yesterday's points. Improvement is improvement, and they have been trying different things. So nice. Deci cine e top 1? Eu pun pe Casic. Top 2 pun pe Rush. Rush are zona la gar, răspund. Îți farmească PS2. Da, oricum pe Rush îi scoate prima zonă. Dar este Leo pe high ground, ce bine stau ăștia băieții aici. Eu te fără răbău să duc cu dreapta, prin afara zonei. Da, mai gaga cu dânsi. De acolo nu mai ești din algașcă așa. 2 puncte pe placement. Sau 1. Mai duci la Arabi. Să ne calificăm noi până la Arabi mai este. La Chinieș. La Chinieș tot am duci. E ca să nu fost turneile astea naționale, ca eu option mai jucam, nici nu mă uitam. Al DSF? Da. Și понятно, eu mă lăsam cu tetul de papcă. Astea sunt și turnee pentru care
care mai stă în joc. Da. Mai creează ele cât așa o leacă. Da, normal, dar și să joci pe MSL ăsta pentru ce? Ești măcar un leu nu poți să faci din desk, nu-i price pool. Stai tu cu șansa că, blea, poate ți-a merge așa de tare încât să faci 80 de puncte pe zi și să te califici la LAN în Polonia. Cam puține șanse. Chinești care joacă și cu deștile de la picioare. No, până când a văzut numai că joacă cu deștile de la mâini. Leo ăștia de pe high ground și chiar n-al văd ce li cu și ala în open. Și în serios. E ca la West, Bostanu. Da, colac. Thank you very much for that pun, and he goes down. Well done, well done. Gata, S2 până aici le-au fost. Vezi ce înseamnă? Să leși mașinile. Hatea nici cu mașinile nu mai faci nimic acolo. Aruncă-o suse. Așa că n-au nimerit. Dar nu-ți vorbești să o dai la doilea, da? Da, Tom, dar nu nimerești bord. Huiova la vârsta asta să nu nimerești bord. Pune-i первое лицо și merge-i prost. Aș cu ochii poți la trece лицо, dar el nu... Ei nu-i comod cu ochii. Adică, anume, când de mers s-o dau, nu-i comod. Cam ea, după update-ul ăsta, au făcut punctul și la prea mare, știi? Ai, nu știu, n-ai jucat. Nu, dar după update-ul și cum n-ai jucat? Știi, tu tare chine, că înainte când aruncai haieșca nu era așa de mare. Dar nu știu cum e, mă. E mășcat, tipa. Deci, pentru nu e E comod. greu de nimerit. Rush actually have a really good opportunity here because Leo aren't really looking. It's Kasich who are going to be taking down Mori. They're the first player around coming in, but here it comes the full fight. It's a full send. That's what they have to do. They have to try and overtake one of the warehouses, but maybe they left it too late. Maybe they just got picked off one by one too much, and Kazakh are at least going to be able to stay alive. Rush team go down. We're left with two teams, and Leo Esports are going to take full advantage, moving down the hill into the Яка ж сайгава. Uite comeback-ul făcut. Яка ж shotgun. E să ridică un Să mă uit și eu pilot că da, de-am două meciuri normale au. Just one player left for Kazakh, the lone survivor inside the warehouse. Nu le vezi potențialul când No, he is not. He's nu se gonna joacă fight vreo câteva till the zile. end. Gets one, Da, noi gets facem the concluzii elimination, cu but it's Leo ceva meciuri. Esports Uite că declares sunt the echipe. chicken dinner. La început, dar cât de cât. Вообще nu mă așteptam mai ăștia să iei top 1, dacă sincer. Încă cu vreo 14 kg. Bun meci, că tare frumos a jucat ei acolo de pe deal. High ground, o pușat dreapta la fără băiat prost. Asta și trebuie. Marin, Bubi, Aka și Bostanak. Ești de unde? De pe... N-am idei și eu nu știu, вообще nu mă întreba. N-am idei cine și s-o ocup. Ești bravo, băieți. Probabil după așa un win apoi вообще te motivează să Yeah, of course, it was the best. treci în Polonia, mă tic. I don't know exactly. Ei, haide, tu de-am în GSS. Вообще, când ești la început, știi, în top de astea, Eu așa fără tare. bău, blea, văd un top și cu asta. 7 puncte, hai, nu e rău, 7 puncte cu 8 de-am 15. Marina e român? Nu știu, cred că da. Din câte am înțeles, da. Who knows? However, it's still a good result as Leo get 23 points. Yeah, really good. Cred I'm că not pe so B, vedem. sure. Ia, mă, I really am not sure about that. It could have worked in the long În run, 3 meci. or in the short term rather, but I think in the long run could have hurt them. But for that initial push, absolutely, I think that would have worked against Leo Esports coming in there. But as we move on down the leaderboard, you see a lot of teams with 1 point going their way, no place. Câte meciuri? Încă 3 meciuri, 6 meciuri pe zi. One of them is Breaking Team, who had such a good run last game, continued to have a decent performance, I thought, in this game, but they just did not convert into those points.
yeah, you can get into the late game per se, or when I say late game, as in like phase 5, phase 6 as much as possible. But if you don't find the eliminations, and it's the brutality of the point system that was introduced in 2023 over to 2024. There's just scarcity amongst the placement points, so you're really kind of relying more heavily on being aggressive, as we see in the evolution from the likes of Lithuania. So yeah, breaking team, good foundation. Пункт треба, потому что noi stabilit un punctaj anumit prin care tu treci. Important să fii în top 16 din 24. În overall, toate grupele, nu numai este a doua care joacă acasă. But really all that rhythm comes back from that cohesion, that synergy as a team and cohesion in your strategy. So excellent point there, I totally agree. Well, let's head to a quick break and we will be back for the final Erangel game of the day. Do not go away. See you guys in a few. Băi, nu mă așteptam ca tare de la Leo să fac top 1. Eu când am văzut dealul Șalanski, văsădește într-o secundă clasic, dar ce-o nu i-a văsădit. Tip și locul să iei pe overall. Bля, după meci ăsta cred că pe 5, 6. Правильно. Da, au făcut normale puncte în meciul ăsta. Ăștia echipele care sunt mai cunoscute sunt pe ultimele locuri. Ăștia mai noi sunt peste partea de sus. Ei, dar asta e o grupă are jucat o zi, ăștia am jucat 2 zi. Am vedere. Dar când e finala? Imediat după... Cred că săptămâna viitoare. E bun. Dar Liga României când ai zis că... Am uitat. Вообще nu știu. Au anunțat grupele, dar nu știu când se joacă. Dar pe MGO... Pe MGO... Dar ți-am zis că ne ia, mă, ia. Luni, marți, miercuri, noaptea. Luni, marți, miercuri? Da. Dar pe ce server au jucat? Pe Sud America. Suf America, походу. Dar trebuie să avem ping vreo 200. E 150 să avem, dar și chiar noi suntem așa de slabi. Dar cu VPN nu putem juca? A? Cu VPN, să ne ajută. Da, eu nu cred. Te ajut. Nu ca să joc, dar nu așa am acolo. Конечно, ca să jucăm, bля. Eu вообще mă duc în România luni și vin înapoi miercuri. Și eu joc de acolo. Eu вообще joc de pe... nu, eu joc de pe Wi-Fi, tot normal, că am Wi-Fi acolo. Mulțumesc. Mulțumesc mult. Eu mai deprins mă culc la ora 10. Mă trezesc la 9 fără alarmă. Nu știu cum să mă culc la 2. Sau la 2 jumate să mă culc. Și zici la 2 jumate este culci? Da, cât? Bля, da, cam așa. Dacă e la 2 ultimul meci. Dar eu să înțeleg că sunt numai 9 meciuri în total oricum. Și 9 meciuri într-o zi? Nu, 3 într-o zi, 3 în alta și 3 în alta. 3 meciuri. Ui, și prahod. Un meci e la 12, un meci la 1 și un meci la 2. Я в шоке. Și prahod era? N-am idei și prahod e acolo. Nu știu. Eu n-am înțeles вообще structura.
Dar pe unde îi scrii structura? Ia să o cauți, rog, că Eu am am intrat pe Discord la dânsii, dar încă n-am dat de să mă uit. Ia uite-mă, că este 1 minut încă. Și 1 minut. Până îți de start la meci ăsta, intră pe Discord și uite acolo. Stai o secundă. Am așa. Dar nu strânge, că mă uit și eu. Dar nu stai nic, am așa stai leac. Fac o huineaș pe urmă. Держи istoria ăștia. Nu, brat. Scrie mesaj. Tu și în camera pornit ești, a? Nu, așa a rămas. Так, PMGO Brazil. Registration link, ticket, fucking notice, announcement. Și... De la fac. A? De la fac. Tu ești fuck you, ei. Așa Ia trebuie. себе. Că nu-i change region, nu. De la registrare, că acolo trebuie și informații. Local, to your local time zone. Intră pe link. Pe e-mail, a să vină GAC ID și parola. Pe e-mail. Dar pe link a să ne arăte... Asta cum îi zici? Intră. Welcome back to the Just right. PMSL EMEA Qualifiers. Nu, brat, aici e echipa noastră. Nu mai este, n-are treabă, aici trebuie să scrie, ia de-mi jos. Ia-te acolo este rules. Este guide, vei. Nu Rules. e mai în dreapta de schedule. Schedule. Dai pe link. E ca așa. Păi așa trebuie și bătet. Tu ești nebun, dar peste G-Mobile Official Competition. Este e tot ca la noi PMGO. Ia, dar trebuie și bă aici. Este General Rules. Official Competition Rules. Dai-mi jos, puteți și băși. Da, pe un gol. General Terms. Players. Bun. Hai ierți. Teams and Owners. Вообще n-are nic asta. Dai mai în dreapta. GAC. Este linkul la GAC. Să dai linkul la GAC pe grup. Roster that finalize upon registration, no changes may be during the tournament. Team rosters must have 5 player. 6 ani utăți. Așa. South America server. Travel offline, March 28-30 în Sao Paulo. If they qualify. Dar de ce nu arată cum să te califici? Siedeam în aprilie în Brazilia sau și? Da. Ia, așa. Dar noi anul ăsta să ne ducem din Asta cătăim. Anul ăsta să ne cătăim. N-avem dreaptă. Dacă jucăm serios, Tournament guide. dai linkul la GAC. Pe urmă să-l dau. Nu înțeleg, blea, unde arată câte echipe se califică. Rank și... La Unde-i suport. scris, вообще, câți-s? E Discord, dar nu. Ia dai la schedule așa. Știi unde trebuie de uitat? Trebuie de uitat la râba, poate el a scris ceva info. Ia, de-am să da start. Unde e fără râba? A, în Eu verzi? bună. Dăm și noi meci la 2, nu, dar eu nu joc deloc PUBG, mai. O, am. Vă 2 săptămâni de când n-am jucat nic. Eu... The cursed brainchild of Zute and Maxman. Because we haven't really had a normal circle. The most normal circle we've had, by the way, was today's Sanha game. Every single other circle, even the Miramar games, have been pretty damn cursed. You know, I'm putting two and two together, and I'm making 15. Iară zona pe Sosnovka. Am umie jostkая. И cam la mal. Și fără râbău în verhnie. Uai, blea. Uai, blea. Cum este o găsită, am cădeam? Uai, ce iocăi. Oci. Iar oceană ăștia mor primi. Suca. Băi, ce liși ăștia вообще ei dau treabă cu PUBG.
good job, but now Ocean are feeling the effects of that. So it's not nice. It's not good, but you know what? It had to be done. Deci poți să facă ăștia, mă. Să întoarcă înapoi peste 20 secunde să treacă codul pentru ce lucru și ăla să se iubească. Nu cred. Eu cred că să rămână acolo până la urmă, până n-a să vină altul și să-l înlocuiască. Și el ați duc să luteze pe urmă. Nu cred să dai podul nici pe o secundă acolo. Că secundele astea cam costă. N-are lootere și să facă acolo. Eu prost Are o zișcă, dar ideea e că oricum cu zișca și ea tot spare și cele și mai opresc, nu trec. Dar tu nu-i văsădești, tu... Ai pierdut. Ia-te, uite ce puși. Produs bier plin. Eu nu gosări jos, Iolanț. Și debil, dar n-avea infa de dânsul, вообще putea să te sus afaca. Până vineau lui. O zi mașina și arscând. Și eu, hai, mă, și văsădi. Або жодного пар, din прыжок. Vrei să faci cursul? Așa nu facem Blade Shell. So understanding this phase 1 and how it's Step so up. heavily Yes, to the I'm west, good. Oh. and they could have stayed to the edge and possibly picked a team or two off coming from the eastern bridge. But I think when you're talking about kind of evolving as a team and playing more into the late game, it's really well played by Lithuania. I couldn't ask for better. No, absolutely. I totally agree. They did a really nice job there. Again, very forward. Ой, да, Дагău, câte puncte a făcut asta? And either strategy would have worked very well. We've seen plenty of teams over the years do Mă duc подруга la PUBG, давай, succes. They could have even gone to where La turneul în PUBG duci? În Brazilia, unde duci? E că peste o lună duci în Brazilia. Da. Da. Nu? Serios? Ei, dacă te alegem la un turneu, da. E luni, marți, miercuri, ora 12 noapte, până la 2 de noapte. Poate voi vă duceți? Nu știu. Tășiți în spate. Și ne țin. Și ne țin. Făcut atdial cu la documente. Da, nu. Ori internațional, ceva, toate țările pe joci. Pe acolo și trebuie să plătești singur paiesc. Da? Hai. Găsim. Nele, mergi în Brazilia. Îți dau ei 2000 de euro pentru calificare. Care stă tipa din 2000 de euro trebuie să duci tocmai în Brazilia. Da, dar și 50 de bilet. Cu autobuz te duci. Ce da? În Moldova, în 2 ceasuri. Eu în Brazilia. Rio de Janeiro. San Paulo, bă. Eu nu știu Cine e fata, e prietena lui Igor. And what's interesting is nobody has moved into Ferry Pier yet. Nobody's looked to kind of lock down. Eu zic, dar luni, marți, miercuri, ora 12 noapte. No, they haven't. Turneu? Interesting that Alpi have gone Și cu tine tu nu ajungi la loc. Da, da, și e pe O Maca să Game. văd doar în bus. Sighieri. Azi căscau. La semafoare, bă. Nu mai putem, zic, mă semafor. Really well done here. A little slow, perhaps, if they really wanted to make that chase. It's a little half-hearted from Sigma, but I think they're quite happy to just farm up those 3 knocks that they got and take this compound for themselves. Much better showing of skill from them. I'm trying to think. Ai, чайок. Я чайок и тражу высадка мушла щала. Okay, to А be де fair, лайк so шотганом that's мене yet сценарій to лут. see those confirmed. Știi ce ai ochi? Through, I presume Bun. it was Sigma that got the knocks. Yeah, Mă 'cause now văsădești. they're on to Că am lucrat, So am. yeah, Sigma switched Давай, things бля. up. Эй, давай. Right now they're last in the leaderboard. with only Yeah. one Да și не arăta killera cu shotgun-ul în mână și după asta avea calaș. Asta cum? in one game. It might Sau that parul, means bro. no way Ах, we e can cu get el acolo. Dar pe ei trăiesc împreună, e în pierul. negative, that's genuinely a positive. It's never too late. Ceva fără de meciul ăsta.
из департи ди зоны, я съезжаще лейт. Я вот. Чеката ще ладя на опеку. Поду либер, прикинь, поду либер просто, до екипім Приморськ. Беру катар цингіні позиція ще моя. Эстака учил. Вообще ни минуты не поду, парк я уйтила зона. Кому винита напой. Я ж тедим Приморск тряс офигит, а моя конптил стряк поду либер. Jetzt haben sie es poți точно напоиду просто. Te-ți gândesc voi la podă smulți. Ăsta nimeni n-are coaie să riști. So yeah, closer teams up on the north coastline of the mainland, so things should get a little bit Сришьте, бля, да еще отец чё-то очкошнич. Рашу вообще, я примели локурь, да и чё-то с тем съезжаешь парк. Pentru babun, parcă era altul, nu locului. Да ну что, батенька, да. Eu nu l-am văzut pistă până acum. Ой-ой-ой, лево-лево, щей пердута еще. Плит. Да Care по nu наша plăt. сцене, бля. Măcar stată mașină. Да, блядь. Previous seasons, but this time around they seem just a little bit shy, a little bit hesitant, perhaps a little unsure. Maybe there's been some big strategy changes, perhaps something like that, that's making them a little bit Își rotații pe aici. laid back. Oh, babon, niau. Babun la balon. Să oprite. Ia la smetană și fă și. S2 went on Eu cred că smetana e fată. Cine știe? Poate e un trans acolo. Ia la babunci. Atunci ce echipă joacă? Raș. Eu cred că prost ai pus contul, e care și contul la managerul lor. Prost așa că... Nu, dar este un manager, spune mine. Joci? Ne juc, da. Бабер. Ебать, да он окурк хаешка. Pe babun, ce vrei rați. El e жесткий. Трик este drugul Chespa, nu? Да, другого nostru. Mori este care a jucat în coastic în echipă, în Dark Knights. Ia la dens. Ой, кая, ой. Ieță, oi. I've got to presume that S2 were separated in a 2-2 split on that fight, right? Because I don't imagine that the two remaining players of S2 disengaged that quickly. Maybe I'm wrong, but it very much looks like that. And if that's the case, really poor decision. E ca fără bău. Te-o stracă pe acum. Что-то с реацини acolo, văd că se bat cu ocean sau și așa. Eu așteaptă zona, dat cu zona să pornească și să ne întâlnească pe alții la pod și din urmă numai să vedem. Da nahăia că ca șocul vă intră în fața lor amă. Te-ți așteaptă zona. Te-ți să întâlnească acolo. E ca să bat. Ai, bля. Măcar geni. 4v2. Ești oceană, iar pe loc 16. Iar asmoară privii. Îi fac disban, gata, pe ziua de azi. Să lasă de joc. Suca. Băi, реально numai cu prezența la PMSL-ul ăsta. La dânsa azi e ultima zi. Ultimele 3 meciuri le mai joacă și gata, acasă. E în descriere măcar să spună. PMSL player. Ia, ебуша, este ea cașă, brat, care IGL la PMGC cu Game Lord. Dar nu el. Cum nu el? E el. E el. Slabe șanse. E el, băieți, zic. Eu tot credem că nu el, dar e el, видимо. Să dă și o zonă. A, nu s-a pornit.
Я даже фак есть, док поду шарланцуш. Он знак Да, не походу. Да, здак подощалат. Ор Сара напа ножче. Подай либер, прикинь. Не ставь гол. Да титлу. Ей, no mai cred eu că le dă titlu. Dok podu šarlan. Da se dai titlu, așa? Nu Pro cred. player. Nu cred. Poate în finală. Sau, Poate să ajungi fără în finală să-mi dai și nimeni titlu. nu știu, n-am idee. Dacă prize pool nu-i, dar tu titlu vrei. Вообще. Ți-ți-o da titlu. Bля, măcar era prize pool. Uite-l Royal. Păi Ce-o da, mă, făcute? Păi Ce-o lasă, da, mă, făcute? gata. Maximum, in my opinion, 2 circles. I understand why they waited because of the potential the circle shifting up north. But again, it's just too late. You need the Dar mă poți da heal de mașină, poți treci podul până afara zonei, вообще lejer. Nu da. De mult trebuie să te oprești, să-ți dai un bin, te oprești și mai departe și tot. Da, da. Нормально, Тагир Акола, eu zbrivit cu DBS. Striker cu Tagir. Ia că au rămas așa, care erau amândoi într-o echipă și am o să bat. 1v1. Bam, bună haieșca. Deci care faci primul Oi, tip, хорош. Și 1v4 le-a dat? A, nu. ce zonă sunt? Ай, бля, да нахуя его нота-то, când podul era liber, eu ce spokojно jucau, bă. Pe mamă acolo. Doar s-a părut că stau celiși sus pe pod. Eu bă tot mă dușem, dar nu dacă sărim în apă, eu cred că cecanem pod. Просто, bля, știi când tu ești la Macdac, tu de pe garaș e tare repede ce că ești pod. Ai făcut cu mașina pe drum și tu de-amu vezi acolo. Nu, eu avut fight, s-a pornit târziu. Dar все равно, pe afara zonei, tu poți să dai binduring. Cam așa vedem. Ce așteaptă la mal, bench. Nu cred că mai ies, că-s două echipe în apă acolo. You know, us casters, yes, we're on the desk, we're here, we're giving you guys a show, but I tell you what, we're spectators too, man, and just like y'all, we love to see these toxic zones come in and these teams scramble. This is where the big juicy fights come in, this is where the 1v4s happen, this is where Azov și Arentin. Ioi, cu casicăi. Oricine... A, asta era 337, ебать, не испарик касик, короче. Да Касик тот вообще странно joacă, eu вообще nu înțeleg, a făcut ceva puncte în afară de top 2 și ala. Eu вообще nu i-am văzut. Păi de asta zic, как будто nici nu joacă. Am au șansă, că uite camp au și MARLOW au. Ești pe alb. Nu. A tu știi? Nu. El вообще pe mine m-a întrebat. A, da? Și știi pe alb. Ei, Ei? ca și tine. Ca și Iga. Ăștia în afară de case. Fac ceva fără RB. Cât au vreo 15 puncte, au în 4 meciuri, 3 meciuri. Am ia 4. Fără RV. Fără RV. Și mai știi? Big mai știi? Yeah. Breaking, nu? Da. Să închei unde ajung să zici. But for now, at least, to get them into the next zone, it's a definite Eu nu nice știu. springboard for them. It's the same with Enigma Cossack. You're știu. seeing Eu nu știu pe Enigma. thing as well with those Ești hill bun? sides. Treabă. They, on the other hand, Nu, că mă have a really good opportunity against 4RB. I would like to see Kratos move a little bit further down south to the rest of his team to try Cine a ieșit fără RV la mal? information on teams that are on the Dacă south te side joc of cu ei the tot. Și split, нормально. Да что-то Робби зря с душем парчеек, шо Куэву Кама Салвада дипидел. Yeah, kinda.
it does. I tell you who it does not favor though is Mabtex. They have that nice little ridge there, but they've got to move out of it. I mean, Toți G3 apelera aia ca la boot de un. Nu loc. Nu. Hai, mă. Pe eu nu puteam să stau, eu mă cem înainte mereu primul, îmi place să mă duc. Meciul ăsta? Șocoiev. Da, tu mergi? Nu te aud. Marlo, cine crezi că să-i top 1 meci? Eu? Dumneavoastră. Alb. Eu am pus pe Shockwave staff. Эй, чё, долбоёбай, Алб вообще его сольник. Fără RB pui. Бля, греб. Dai clar aici. Compară cu Nexus, Doamne cum joacă ei din Nexus. Văzui ieri Nexus a rupt din orice punct de vedere. Ei nu chiar din orice punct de vedere, au avut ei meciuri bune, dar au avut și meciuri mai proaste. Da, și experiența au de unde. Îți dai seama că era de așteptat Nexus să facă treabă. Și mâine cred că să joace încă mai bine decât ieri. Eu zic că e în final la să activeze. Da, da, logic. Ca și restul echipelor. Interesting. Mabtex are on the top of the leaderboard right now because they are a full squad. Bine au murit. Sigma. Fără RB și вообще stau a facă acolo pe Malsocom. Dar ce să-mi faci acolo? Eu Marlatoric. Хорош, красава. Bine. Timur. Din clan. Da. Tu le dai ceva. Primul turic. A? Le dai ceva să-i motivezi băieții ca să mai ragă așa. Salariu. Salariu. 100 de euro la fiecare pe lună. Ты рыцарь, не что он форер Бена и аша салар. Ракетой бань. Bine vrășăp studio. Rog eu. Șoț, brat. Mă iei să-mi dau 100 de euro, știi? Pe lună. Vrei să intri și tu la mine în comandă în DF? Da, DF G3. Azi vă cumpăr slot la PMGC, la PMSL de-am nu-i sens. Ебать, ce zonă au. Bля, ce zonă. Oi, dar și cu Sierra, cum o murit acum. Da. Asta cred că l-au văzut. Possible. See, I don't think Mabitex can even kind of. There's nowhere really to crash at this late stage of the game. There's a little shack that Alpi's Fearless holds down, but as a full squad, you don't really want to crash there because of the. Un răspuns de cover-ul reflectă, mă. Yeah, a bit of understandable hesitation for. Vede gine, unghiul ăsta. Ideea albatea mai la ras. Ce-o nu albatea. Hai să-i solo și să abredă. O, fără răbău, da, knock, nu? Da. И странно он пускает сразу на смог взял. Этот knock. Ну, может, так ловит. Бля, а у шанс фără RB acolo mai выживеască. Ce faci? Îi zanul de merești, uite, îi dă într-una în tigai. Du-și următoarea zonă. Ia, nu-i de revive. Gata, și aș finish,
Rămâne. No, they're going to be shot in the back. They need to turn around. Wagner gets knocked down. Azer and Razorino need to turn their Nu attention зоне играбельные, solely доуса on снова сейчас Mavitex. и And I'm бред. gonna say the Trebuie zona timing of верхняя, this pe push acolo by pe северной. Mavitex was perfect. Normal că tare încă zi fără RB-ul după tot ce s-a întâmplat meciul ăsta. Dar nici nu sunt așa mulți celeși, nu e așa. Da, și asta e drept. Pampel era pizdeț în zona asta încă. Erau și pe high ground și în stânga și pe unde vrei, da, și au loc mult, au spațiu. De la mai bipușează. Mamă. Нормально. Нормально, пшат пацани. Ia uite tău zi încă. Ia vezi, poate a luat-o pe unul. Cine Vezi, am? zici, eu sau ce? Cum ești tu, mai vrei. Și este bigă spun pe alb, e sur. Și e top 1, prichin. 1v4 la Casic și la Maba ăștia, da? Gata, fără RB-ul. Locul 5. 3 killer, 4 killer. Și cât placement îți dă 3 puncte, așa? 3, 4, Da. 7. 22 de puncte. Da, mă, eu o să mai fac mâine vreo 40. Sau în 2 meciuri mai fac încă 30. E perfect. Nu le dă voie zona asta să joace cum vor. E greu să snop ca să o joci, mai ales de la Verni. Stai seama, bля. Dar și cu Gatca e eu tupit pizdeț. Oi, Gatca, fie repier. If there's any team that can make this work, it's Mavitex. I don't know if they're aware that there is a solo player inside the shack. They've got to at least be aware of it, and they're moving over. They were able to scout in, and they find another shack. How well will it work out? Kazakh need to react very well. Mavitex leave a player outside the circle, a bit of a sacrificial lamb on the off angle, but it's allowing the rest of the team to move in while that player in the off angle suppresses Kazakh. Absolutely perfect from Mavitex. Chef's kiss in it. Они он изи. А может я сейчас бата, что сайбы нокурш, а из там я топон. Ia vezi. Uite chiar a luat. Hello. I mean, I guess maybe the angles weren't quite there, but they should have been much more on the ball with that one. I should have thought, to be honest. Loc 3. Mavitex should not have been allowed to get into the zone at Sunt două all. They meciuri. should stay on their side of the road. Sunt top 3, nu-i pe loc 3. Happens now, still full up. Meciul ăsta până când sunt top 3. Even though they know he's in that shack, but it isn't going to matter. Oron does join his teammates. You got a nice, decent 2-2 split coming in from Kasich, but Oron just doesn't care about anyone or И, anything. блядь. So good. Обшат пенел, This сука. is so good because again it doesn't really matter. Я брат ai 4 Nu pe haiești. acolo, bă! He throws him while he wraps around. De dat and nu. he's gonna go Cam down, dacă a fost and atent even ca though să Oren poate gets knocked, it's flancheze. A fost, ia uite, snișcă de... unknown entity that can really make an S-a dus unul la revive. that puts it in the favor Eu așa mă doar Mavitex. despre Now he moves Și din over. dreapta, Looks blea, like trebuie să-i a revive. pușez. Kazakh need to Au strike. zonă. Why aren't they going great at the Eagles? They should know Oren is knocked. They should be Acabou. pushing GG. go for those eliminations and clear out. Even if it doesn't work out, I'd prefer if they Pięćka. just went for it. Absolutely, I don't like this. Listen, it's a 50-50 chance if you push now. It's a 100% chance you lose if you don't. They've only been, pushing up just a little bit there. They're so careful. This guy should have moved up far further up. He should have gone all the way, but he's done what you see so often. They push Бля, up да to все the равно lane, ж Касик fizzle что-то out. паркижак A nice при knock, I have to ретрас, say, при good angle on that front. пассив. Now is the second opportunity. Everybody, come on, let's go. Pick up the pace. But here's the thing, because they're Mm, separated, up they killer. need to get the knock and they need to take advantage of that because there's a much higher chance that a revive N-ați is murit gonna încă aici. come through, which Oh, I think a Oi, handful bля. of trade is gonna come in and finally they're gonna Ей, push on да, in. ой, The так Касик Yes a doilea ends up meci al finds proibesc ei. Reflect.
Mabitex defending their shack like an iron Толя fist. меч Лорен, Just бля, two просто players проебеск. from Kazakh are left because of that separation. Мандарин Because of соло that смотри, уже. disconnect per Я se, смотрю состав they без are химии. going to be heavily punished. Cupping is on his knees. He's not going to get revived. Once again, like I said, it's 2 against 3 in the favor of Это на Mabitex. мапе на хвост. Oh, that's a nice Я же little МД knock, матинг but у вас. is it gonna be enough? I don't know. They're still up as 3. Сегодня They still have попьем all the салат. angles. And Один Kasich going прибив. down 1 by 1 here. I don't like their odds. I still don't like their odds. But you know what? Maybe something can happen in the reverse. The positive thing for Penchik is he has picked up level 3 helmet and vest. That is genuinely a big positive. But Kenzu is now moving in behind. And Pincer moving from Mabitex. This is the most separated that Mabitex have been as a team so far in this game. But it's perfect. They know he's at the crate drop. And Molly What the fuck, Shavai? another nade connecting. And mini red zone reigning supreme. Tickles the Среди damage onto кичелшешти дем Penchik. тресси He's thrown down. плоку. Chucks up another smoke. От могу. Хайки є топон, хайки є топон. Де аптека, брат? And now it's 1v1. Kenzo На, брат. knows Да he приятарю has to воронката. do it all. A first aid being pulled out by Penchik. Can he do the Ой, impossible, the improbable, the least that we expected as he jumps on Бля, top ну to пибор try так and ти find прошу the вешки. third person information. Moves away, confirms the elimination. Now Kenzo should Да know ла. exactly where he is. Шо за Moves на? behind the А tree. я Сега. Goes on to the tree by tree, pad Oh, no, no. across the way, just to send that message saying I'm not giving up. But the thing is, he allowed Kenzo Да, to я get топон у the Мабитекс. first aid off. Ну, Is that a Да. flashbang? No, it's a smoke. Да, без It's an нормально. offensive smoke from God. Kenzo as he moves around. Pre-fires the side of the tree, goes through the DBS inside the smoke, prones down. This is one Бля, inside а Каськола? the air. Да. That is Я inside ебу. of Поняла, Ну Юрий шейна. гонит на дойле хит походу, ше? Ла ДБС. Лощел дипибор. incredible. Хуй 45. удобни ты СЖД аптека, я ебу ее ну креп. Snatching it back as a 1v3. Я хочу киписон топ. Да, My God. What a game. неожиданно. What a game from them. That was such a cool move on both ends. You saw Mabitex there with a great little nade, great smoke. Треба And було then довж падали пункти. Tepnik actually coming Я in здесь плаваю. with Да, the пиздовый. first aid. and Щинеля, вре спойлер коно. ahead of it to get the health back Казак was снуфак just the спойлери. same play Ну, to спойлери, come pentru back că in with meciul that nu a fost jump jucat, shot le-am văzut. onto that pro player. How Eu просто many am să plays plătit can we știu talk cât about puncte in au just fără those few răbăiau, seconds? 24. Mhm. Definitely the most exciting Pe end we've pizdi. had so far. Mă iertați. 2 days of games Dar pe eu te văd și puncte It am. wasn't a perfect Și câte game. avea? Let's be fair. Dar nu They știu. played they gave far as much drink. Știu că fac și eu plus la adăugat. Ну, донат шептила, ну, știi, că da, 24 e ieșit, короче. Got the chicken dinner, they got the elimination points, and it was overall a very strong game from Epsilon, Axierca. Yeah, it Serios, was. nu? They got the job Ce? done at the Ia end of locul the day, 7. and Lăsat that подруга is am what venit la counts. tine. Shockwave as well. Dar Gotta nu-ți give faci credit așa, to băi. them. Подруга 10 e points on the mai board. important ca Nice pațai. game. It wasn't the Depinde best, ca tare de amcari. defense and the end game. You know, there's lots of different angles happening. The zone was coming in, etc. And Mabitex, hard team to Depinde Chitere. care подруga. Simțea даже. But yeah, it was a nice, Конечно. a nice game from Shockwave. It's definitely better than we have been seeing Depinde from cine. them. As we go on further down the Depinde board, care dintre însele. Lithuania losing steam a little bit. Yeah, definitely losing steam. Nu, nu depinde care din însă, depinde și cu dâns. And when we did, that's a little bit more games today. 14's once Sclavii e mai interesant. E dacă e mai interesant, înseamnă că las подруga, dacă nu e interesant cu dânsa. toxic military second В точку. for Erangel. Dar cine a scris asta? Хуба-буба. Spoiler și tine, bă. Nicer circles in the Miramar Bay. But let's have a look at the overall Asta capi primul loc.
Базара нет. Ебать, я 75 de kiluri. Da, nu nahui. Ja vaan are 75 puncte, 75 kg. Uite, la placement îți cât timp mai alpi. Da, ui. Ca și Liu ăștia. Ia uite ce s-a ridicat mai BTX ăștia. Spălești pe așa... stai. Păi iau câte 10 meciuri, da. Și SBG-ul, prikini, are 81 de puncte și încă mai au 6 meciuri jucat. Ori bă, locul 16. Da, e ca i-am eu în top 1 și s-a ridicat în top 8. For the teams that are in their first set of games today, Kazakh team off the back of that chicken dinner, 18 points of their total 36 came for that single game in Erangel, so again they Și baby, dar e jos de tot. strong result. They will still Da, la urmă, 22 că... trebuie și... after today's game 6 more to play. 22, 23. They won the Tot și ca Ghini. Ia Asta. uite, le arată. 21. repeated that, and as we move further, Sigma, Ocean, Enigma. I think we can 5 kg în 6 meci. Normal. Mai mult nici nu trebuie. get to go. Bună pe meci. And yeah, Momentan. that's an unfortunate outlier. It could be Enigma, Ocean, Sigma, Baby, Next Gen, Epsilon. Pizeța, eu nu înțeleg ei. Și Sigma și Baby, e ca eu nu înțeleg echipele astea. Că n-au șanse pizdeți să facă de-a puncte. Puteți boții ăștia. Stragă! Eram în școală, când tragi mâine și de drum și uite, bă, Ce zis? borna e muzică și asta este muzică. Da, acolo pui muzon dacă vrei. Pui sâlca și cânt. Am rău. N-ai rău. game of today's set of matches. Do not go away. Wow, wow, wow. Ia-mi să căutăm informații despre PMGO, nu vrei? Qualifiers. Ia uite, brat. Te uiți? Nifiga. Și acolo, da. Qualifier. Noi stai, și jucam noi вообще. Noi Brazilia. Da, și Brazilia nici noi. Am nu jucați. America. Ага, топ 1 îți duce la... Ебать, și atâtea echipele câte 2 штуci принесcai. Ce debile. Dacă nu ducem la LAN, măcar vă 2 штуci scoatem. Короче, uite, qualifier, da? De pe 4 martie până pe 10. Înseamnă că în fiecare zi câte 3 meciuri și până pe 10? Ia pune la prelims. Ia dă în jos. 1 aprilie până pe 3 aprilie. Din preliminari, 8 se duc la event. Nu, el nu e completat aici mai mult. Stai, oleac. Вообще nu înțeleg. Stai, oleac. Din qualifier în preliminari cât se duc, dar? Ia uite. Champions se duc deodată în main. Dar top nu știu câte echipe, pohodu ca topa este, se duc în preliminari. Dar încă nu s-au anunțat, mai târziu. Toate care se califică primesc și bani și se duc mai departe. Da. E ca 32 tăieti primesc câte 2 штуci. Nu, dar nu cred că toate, doar așa care se califică în prelims. Stream. А uite, câte canale și stream. Pizdeț, конечно. De dai main event. PMA la qualifier, ia stai, leac. După dai la main event. Stai. E mie tot așa, bă, iau 2000 la fiecare, blea.
Și aici dar și price pool 100. Aici e 356.000. Și deam în preliminari și în qualifier e restul 250, 244. Ei nu e rău, băieți, ne calificăm. Uite, luăm $2000 împărțit la 4. Ei, o lună poți să nu lucrezi, stau acasă. Bal de eu. Нормально. Да, tu observi și huinea, вообще, ia uite. Din qualifier, top 1 campionul se duce deodată în main. Aici e cel mai ușor deodată să te califici pe top 1. Pentru că aici echipele sunt și mai slabe decât în preliminari. Main event asta сразу în Brazilia. Сразу la LAN din qualifier, dacă e top 1, duci сразу în Brazilia. Și cu $2000 în buzunar. И ești des ne calificăm сразу. Dacă iei 2, 3 sau 4, cel mai probabil tu te duci în preliminari. Și în preliminari mai e o șansă, dar uite în preliminari, brat. Ia, America, 8 sloturi în main event. Ne calificăm și nouă ne zic, oi, dar voi n-aveți nici documente, nici unde v-ați pornit? Dar și documente, tu главное și eligibil, că toate documentele ți le fac ei, tipa viza și îți mai trebuie. Dar pe zic, dăm bani. Da, pies, ocupi cu tot asta. Top 8, advanced, tu main event. Băi, dar stai. De PSA dar câți tot 8. De CSA tot 8. Dar câți și în main event? Tot satul, tot Brazilia joci. America. De moldoveni. Numai brazilieni și o echipă de moldoveni acolo. Ei, ciao! Rio de Janeiro. Fac ăștia uitați fără meu. Nu știu, am așa să vedem acolo. Мы с Молдавии пришли к вам в гости. Salam aleikum, bratva! Я вот цапаю acolo o reclamă, работаем, да, я să intri acolo și să cauți ceva de lucru. А, кстати, Salt Edge, că eu la ăsta și mă uitam. Dacă este... Nu, nu e development, e alt. Sau e ăsta, nu mai știu precis. Myself, Imperium, and Nepturian is the EMEA qualifier. Eu și asta. Care și invitat, слушай. Da. Eu mi-a fi timp invitat. Ia uite, oi! Ia uite, oi! TBD. Реально. Да să ne punem tagul TBD și punem TBD Team și noi azi jucăm la LAN. Da, noi că avem prohore. Corea Pro Series. Da, înțeleg, uite, preliminari. Asta e qualifier. Походу, știi care e pricolul? Din toate regiunile astea, apoi top 32 cele mai bune echipe, da? Tipa, e ca așa. Din toate regiunile. Hai, noi Dar trebuie aici să se vede că e numai America, băi, de atâta că noi când am înregistrat, noi n-am putut să schimbăm din Brazilia în altceva. Se vede că e o singură regiune care poți să te califici. Moldova nu știu, era România, mă timp. Dar aici nici n-au documente româniești, nu știu unde să ne pornim. Dar n-are nicăieri, tu trebuie să fii prost eligibil. Tipurile ne cumpăr documente, ne cumpăr bilete, ajungem în Brazilia și nu ne întâlnești nimeni. Stăm acolo. Să dăm la Tencent. Hello! We arrived to São Paulo. Ați venit. We arrived to São Paulo. Where is our taxi, bro? Mi aud că suntem moldoveni, вообще. Nu să lăsăm acolo. Сука. Вот с mai aud că suntem moldoveni. Просто мы пришли на стройку. Работать есть для нас, бухгалтеровить. Работаем, да, бля. Курьере. Nu, huba-buba, nu-ți mai dau niciun cont și cu tine. O să bat fără bă curaj. Băi, eu schipanit, iar s-o dus cu obrărea. Dar pe ei mereu se iubesc. Când jucam turicuri de astea default, în țăriu și orașul și fără bă, pe baby se lutau la arenă, pojarca de lângă și se beau într-o minută, nici o minută. Ei nu-ți băteau. Понятно.
Šį saudėjusią. Labai atsiježti. Iar ăsta ca cu Sigma. Ой, ăștia peste tău aceleași spoturi. Ori Sigma вообще joacă numai să le ruineze la asta ca pochod. Nu și Sigma mai proibește odată fight-ul și вообще nu înțeleg ce ele și ăștia și joacă. Those toxic circles, you don't see them on Miramar, so yeah, you're right, it's very much a land-based area, so yeah, you're not going to get those massively hard shifty circles coming in. Ой, да. Mabtex Kenzo though, I just see him in the kill feed. Hello? Ти să fugi pe mijlocul drumului să W8 este. Sigma and shoot to kill being put under some early pressure. I know they've yet to have a player knock, but English. Ой-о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 й. Cum l-au prins. Пиздец. There, just as you're talking about him, he goes on down, but he didn't have much of a choice there. He had to do something. I like the representation of the Winchester. That's been a far better gun in Ia uite, am și al câștigește ăsta la gard. Ca și pe dâns. But we are going to go back over to this now. They had 3 Alt fight mai joschi. They now only have 1 dead, so that's a really good result for Lithuania. They've been able to take those 2 knocks and convert them back into usable players here, but Mabtek's not going to allow them to be down for very long, be up and running. Down goes 1. That's a really nice trade-off coming in here. Добив главное куда-то. Yaisu does go down as well. Silence doing the work. An excellent result for them. Now he's going to try and Да что, соберет в откролке со команды литуанения еще? Silence есть аж Woodson, со очень около ладеш. La Jack tot cu Да, да. По-любому. But it's 1v1. Both teams now going for a revive. Although Oren is gone for Dacă n-ați fac disband până atunci. Ei, da, Pau, cu очень serios unde disband să fac. Ducks around. Silence is going to get out. Sliver of health left. That unpeak though was amazing. Really well done reaction time from Silence there as Woodson now comes around as well. Oron trying to get him, but no. Жестко. The return of the burst. Зато добив на да. It's back and it's here to stay. Lithuania somehow make that squad wipe happen. What a great performance from Lithuania. Great comeback. Against a team like Mabitex, that's an incredible team fight. Like I said, cam au probleme ăsta ca au. Ce-a rămas în 2? Rosca. The chance of getting more points in this game and of course coming into the final game. Big confidence boost. 2 de 4 acum. Absolutely, especially when they've been, you know, having a little bit of an issue with the last few games. It's nice to see them start to come back onto their feet, but Sigma looking for that same feeling coming into this fight. They're closer than ever now, and they do have the advantage. Imperium shoot to kill, lost Striker and Angush, 2 big players for the team. They've lost them early, and now Sigma, all they have to do is make this push. I like this push from Sigma. The split is really good, but the 1v1 push up the stairs is not going to work. Beautiful angle by Aztec. Nice. Nice. Teraz 2v4 am așa crește. Da, este ca mare să-i gaua în mână, nu știu ce să zic eu. Dar aici prost trebuie să ținut pre-fire, unul pușează și unul ține pre-fire în ușă. Clar. Бля, trebuie să-l pușeze сразу după ce dă revive. I know. At this point, he should be pushing across and joining up with his team. Aia, să hilești. Gata, GG. Da, normal, aproape. But it seems like he's finally done what he was supposed to do and crossed that road. Nice Molotov gonna put Aztec into a corner, and this is there really nicely done on that front. Latte trying to get that other angle. But it doesn't matter. Shoot to kill, get eliminated. 1 elimination, that is all. Sigma picking up the pace. Nice to finally see that coming in on their side, and so they can live to fight another day.
they need these points. Lying currently in О, 22nd. Okay, they've only played треба є their трек. first set of Зірок games сервери. today, so they still have tomorrow. But in terms of giving them a Ще лот MVP? easier job, Добре. they need all Значи просто тати кілор ля екіпі. This really feels bad. I Ляра. feel sorry for Adventure Шиняр шел for мимо. getting, Мокрые, да, taken out one by one by есть. Kasich down Шиняр решили below, мультикиллер. across the way Там as конус well. обновлять. Epsilon are behind them, and now Shockwave have decided to join the party. Really tough position to be in, but nice knock onto Razorino. Nice Molotov. He's gonna try and pull back now. Yeah, Shockwave. They struggled at times in team fights. Брат Мадоки упрать мене чаш на смакулку. Ну май поти, да. Хорошо, давай. А это сделал он. Да. Бон. Ну удачи, лайф, на ты борбе. Давай, напимон. Kasich, in the meantime, taking full advantage of what's going on here. Look at the split they've got going on, the position they've taken Да, up Содус against și this Enigma. team. As Enigma, as Shockwave make those points, hit Și the ground Huba-Buba. one by one. Enigma, GG, gonna be taken out there. Kasich, though, with a really good spot. This is very nice from them. They're starting to make that push in. They've wrapped around. Що, Епсилона моя обшада, капець овінет катарила тімпій. Шинкш Касіка мусорідік. Нормал. Yeah, this is what I worried a little bit with regards to Опа. Shockwave. They just need to try and secure as many eliminations as they can, and through the window, Да. they keep this game Один alive. обвинил. They find Epsilon. another one. Epsilon RX just being too disconnected, going in one by one. Айгінішка от ауді Kazakh трябай. are looking to pick Шинкш up Касіка моя pieces. він. They sure are. This is why Kasich have been really good at these last few games, because they see opportunities like this and they go for it. May not work entirely in their favor right this second. They do have one or two knocked down right now, but Shockwave, I gotta hand it to them. They're still up as a full squad. I noticed that too. Very resilient, and it shows their evolution of handling things under pressure. Okay, they still haven't won this fight, but like you said, up still as a full squad is credit to them. Absolutely. The only thing I'm going to kind of harp on Shockwave about here, and I understand that they're not in a position to do that, but I would have loved to see maybe a little bit of a wraparound, because they know that Kasich are trying to get those knocks revived. I'd have loved to see a little bit more proactiveness from them, but I totally understand why they did. Ну, Хуба-Буба, цанскану здав, щикті. Counter to that is they're still in circle of phase 2. Kazakh, in my eyes, the longer they leave it to push onto this fight, the higher the chance they're going to be the team that get third party. That's true. That is true. And Rush looking in the back of Kasich as well. This just got a lot tougher. This could be the moment Shockwave was waiting for. It's difficult to see more in person than on the map, right? Because on the map you don't get a feel for the different ridges that are coming through here. So, Team Rush can't quite see Kasich, just as Kasich can't quite see Shockwave. But I find it interesting that Kasich have decided to pull back from Shockwave here. They were looking really good, but it looks like they've just decided to hole up here. Not sure I love this. They've put themselves in a weaker position to Shockwave, and now they're being pinched as well. It's a weaker position in terms of control, but I think it's a safer position in terms of not getting third party. That's kind of my benefit, but I really understand. Контратен зона ліги. Your point of view as well. Оф, щар щігіня сейбата пілочана єште. You know what? S2? Hello? Great position. That is a huge mountain to try and climb. Ой, щігіня ще сейбата, сауси є і щас соса моя. Fantastic game for them. I love what this is doing for them. This is gonna be І крят каса дука ще орку. hold it together. Каса дає чек. Діпідяло і стас вадок нос машин, щас є позиція аста. Ма треба мереб дісно він наліво дямо коло. Салут, шайні салут. Ну, сумар свого конклюзії до почесті треба рідіжок. Пиші конклюзії птім стражем. Кфарт який
foarte multe echipe slabe care n-au și căuta în general în PMSL. Eu nu știu cum au ajuns ei și așa e drept. Alte echipe pur și simplu au frică și joacă rău. Da, cam asta e. Și-a făcut ăsta? Cum am pușcat? Ideea care e că cu cât ai echipa mai agresivă, poți să zici că cu atât mai multe puncte faci. De exemplu, shoot-to kill. Pe primul loc au 75 de kill-uri. Așa trebuie să joci. Dar dacă joci mereu de la zonă una alta și vii în afara zonei și te temi să joci, cred că puteai nici să nu te pornești să joci pe PMSL-ul. Sunt echipe foarte slabe care trebuie să profiți de dânsele și pur și simplu să te plimbi pe hartă, scouts kill-uri și să le faci. Scouts player și să faci kill-uri, adică. Și gata. Și de-am undeva prin a 3-a, 4-a zonă trebuie să joci mai calm, de-am cu zona, cu poziția. Dar în primele zone, pur și simplu ți iei info și să faci cât mai multe kill-uri. Asta cred că e. Și e mai bună tactică de a juca PMSL-ul ăsta la qualifier, că în finală, nu știu, poate schimbă ceva. Vezi că fiecare echipă are stilul lor de joc. Nu mai este chiar așa. Nu există cu o echipă să aibă un singur stil de joc. O echipă trebuie să aibă mai multe stiluri de joc și să conformeze dependență de și echipe sunt împotriva lor, și zone, și timinguri, și nu numai. Sunt mulți factori care tu trebuie să ții cont. Nu poți să joci cu același stil când tu ești pe primul loc și te doare într-un loc de puncte și nu poți să joci în același fel când ții chiar îți trebuie puncte și tu trebuie... Ăla este așa făcut. Când ții chiar îți trebuie puncte, dar tu te temi să le faci. E că fără RB ei deloc nu joacă agresiv. Ca tare fără RB-ul joacă mai agresiv ca Baby, dacă să luăm așa. Baby ieri a jucat mai pasiv decât fără RB-ul azi. Fără RB-ul până când a intrat în fight-uri, nu a avut treabă, nu a fugit de fight-uri. Uite la ăștia. Ai, măi, Leotin, Doamne ferește. Chiar să te închide și mașina și... E ca despre asta și ziceam, ea. Noroc de DBS-ul ăsta, că dacă nu era DBS-ul, mânca bătaie aici. Dar fără RB-ul, da. Eu nu înțeleg de ce stau aici, că ei de mult puteau să ducă în camp și ăla de acolo. Și să ducă amu. It's unfortunate the zone has moved far away from them, but Oceans had actually a really good setup there. It's a shame they have to move. Yeah, and I think that's what stopped four Romanian boys from maybe third party. Ei, oceană ăsta. E că ăștia вообще n-au și căutat la PMSL. Echipa asta deloc n-are și căutat. Ei sunt numai cu prezența. E că ăsta ca joacă bine. Ăsta ca pur și simplu se plimbă pe hartă și fac kill-uri, asta e ideea. Mulți joacă cu frică și mulți n-au ce căuta aici. Păi corect. Dacă joci cu frică, nu faci nimic. Și ca fără RB-ul se vede meciul ăsta că tot joacă cu frică, nu știu de ce. Chiar nu știu de ce. Au luat o poziție așa slăbuță. Când puteau să joace mult mai repede timing-urile și să iei poziții mult mai bune. Dagestanul tot joacă pasiv, nu înțeleg de ce. Team Spirit ieri a jucat pasiv. Un meci bun a avut, dar... I'm glad they didn't rotate too early. They see that opportunity they have to get a lot of eliminations. None so far, but the opportunity is always there, especially as this fight goes down. Shockwave moving around. Hoping not to get third party, but that's a beautiful nade from Sneeko. Kobe's in a cross into the rock.
Over? Nu cred că degrabă facem over. Că m-am săturat de dăsle. Ieri mi-a plăcut cum a jucat Nexus. Ieri mi-a plăcut cum a jucat Rush. Nexus a avut meciuri bune, dar a avut și meciuri proaste. Rush-ul și ăsta mi-a plăcut cum a jucat ieri. But he peeks up and he takes the ballsy move and he gets the elimination. Zero helmet, a sliver of health. That's fantastic. Yeah, they're really stepping up. It's nice to see. I have to hand it to Oceans though. Frooks tried his best. Did you see him just spinning around like he was chasing his own tail there? He was just inundated with shockwave. Sunt doi au poziții bună ca tare și FRRB-ul văd că s-a centrat. Numai că nu știu cât e de bun dealul și ăla sau și că și ăla e camp, mă ting. Da, pare mi se camp au acolo, căsuți. Voi cum e când mai aveți ceva turnee? Avem calificările la PMGO zilele astea. După asta mă ne înscriem la PMSG, care să fie tot luna asta, dar pe la sfârșit de lună, cred că. Scase la FRRB. Apoi de asta și zic. De asta și zic. I'm gonna go out on a limb here actually and say I really like K6's position. Yes, it's completely outside of zone. Yes, they're kind of inundated with teams, but they had a really good show opportunity down onto Dagestan there. They've moved away, but it's a nice little crevice without anybody really there within nading range. I think Breaking Team have decided to move on there, but I don't know. It seems like it's doable, especially as Dagestan come around that edge side. They could actually Da, nas fac live. Nas fie live, cred că. Astea sunt calificări. They certainly need to start to make some noise. They can't be thrown down as they were, but now they Cum ne place cum joacă Leo. Da, Leo s-a trezit azi cât de cât. A început să joace mai normal decât ieri. Față de ieri, diferența e mare. Dagestan too easy of an entry point, while Breaking Team kept to their own direction, and they're going up against Lithuania. No, they're going up against a bunch of empty space. Lithuania want nothing to do with them right now. Fair, They've decided to get out of dodge immediately. Ooh, the double airtime with the buggy. Nice. Is he gonna survive? I don't think so. I believe he's being shot up by Alpi, who are up as a full squad. By the way, Alpi, this is potentially looking to be their strongest game. They don't have any eliminations, so that does not worry me, but it's just kind of one of those things where, again, with elimination points being such a massive part of your end game result, they will want to start racking up those eliminations as soon as possible. Most definitely, especially Ieri oceam toți patru într-un papici. Da-i te așteptat și echipa asta în general n-are și căuta la PMSL. Eu nu știu. 12 meciuri ei n-au făcut nic. 12 meciuri. Bun, asta e a 11-lea meci. Care ei nu fac nimic. 0 kill-uri. Ei azi nu au făcut niciun kill, mă ting. Pur și simplu mureau primii de fiecare dată. Te calificat la Liga României? Da, nu știu când jucăm mai departe. N-am idei. Trebuie să mă uit. Și eu mai împușcat asta Pierple. Pierple. Și mai eu fără RB un top 1 azi? Cum s-au calificat? Dar nu știu, s-au calificat de pe țara lor sau... Nu știu, n-am idei. Silence finds Fade on the other side. Pin finds Silence in return. Breaking
BR. Oi, de la BR, Doamne ferește, eu nu înțeleg playerii ăștia. BR-ul înainte se considera echipă bună pe CIS. Amu echipa asta e vai de dânsă. Echipa asta n-are șansă să califice. Eu nu știu dacă e în finala să treacă. Da, nu știu pentru și joacă ei. Tare slab joacă. Never mind, I'm sure I'm just hearing crazy things right now. Ooh, Dagestan getting sidestepped once again. Oh, Normal, Jackie. Și S2, ia că S2 a prins la putere, văd că după ce a luat un top 1, cam a prins la putere azi. Primul meci i-a luat top 1 parcă. Ștagherul a rămas ultimul solo. Hai că-i dea knock la așa, îi dea, n-ai cum să nu-i dai knock. Îi dea două caperi la ăsta pe deal. Oi, blea, am murit de zonă. Da, oi. Nu știu, nici cu Dagestanul, nu știu și cu dânși. A compound lockdown that is in the center of the circle. If they play their cards right, all the other teams around them will start to pick each other off, and four Romanian boys could find themselves getting a chicken dinner. Hai că am pușcat, am eu Marin. Hai că am pușcat Marinel. Dar parcă G3 tot era în 4RB. G3 este în 4RB, numai că nu joacă. El muncește. Joining us for tomorrow. This is their last couple of games. They're giving it all they got, to be honest. It's looking good. It's looking promising for them. Leo now having a few shots taken towards him. With da, Leo. Open. I mean, this drone shot is really good because you can just see how few angles, how few cover these teams actually have to work with. It's Razorino. Cine e Razorino aici? Eu nu înțeleg. Prima dată îl văd. Ce ăsta e ultimul, nu mai este încă unul. Băi, fără RB-ul că tare au șansă de un top 1. Ea muia să închidă pe ăștia S2, după asta pe albi poate să închidă. Depinde cum îți dă zonă. Da. Bun, pe S2, că pe albi amuia nu cred ca să-i bată. Da, au șansă, au șansă. Cu toate că Shockwave-ul tot au șanse mari ca tare. Alpi need to take control of this as much as possible. We need to see them having those angles. Shockwave-ul au în față low grounder ori ne spare nii? Ia uite, până și S2 au o zonă acolo. But at the end of the day, it is going to be S2. Whoa! What a play coming in there. That's wow! Off that cliff. Parcă nu știi că așa trebuie să sari de pe muntele și ala, că de altfel poți mori cu tot cu bug. They're always going to have higher ground than the rest of these teams, so they have an easy access to this new zone. Alpi, they're in it for the most part. They just have to hold on to it. It's a precarious position that they've got. Dau ground bun acolo ca tare S2. Four Romanian boys now going to start to feel the heat because the circle shifted away from their compound being center. It's less of the other teams picking each other off and more of a bit of a fight here, a fight there. Although S2 takes shots towards Shockwave, slow them down as the blue zone starts to close in. Nice play from Shockwave actually to move in that vehicle before the res is even taken. Oh, never mind. I thought they were actually going to do that, and they didn't. I thought they were being really proactive, but I see why they didn't. That's okay, but the zone... People aren't going to be... Oi. They just made Oi. Cam le-a stricat tactica la Shockwave. Și deși nu-ți duc amu mai aproape, ca pur și simplu fugi, blядь, și le arunci niște... da, se ducă S2 acolo. Oi. Gata. I was just waiting for the moment for them to go down. I don't think there was really much more that they could do. Frumos S2-ul ca tare i-au bătut amai. Cu ajutorul la Alp. Quiet in the elimination feed, they have been moving proactively forward and they waited for their time to strike like an RKO out of nowhere onto the members of Shockwave. Four make their Leo a murit de zonă. that is
Alpi against 4 Romanian boys against S2, and Alpi О, Тимоша, здорово, the здорово. elimination feed onto Kai. Nice. This is nicely done by Alpi. I love the progressiveness we were seeing here. This is what we wanted from them. This is where it's going to all kick off. I tell you what, for RB, they are kind of stuck in that little compound, but at the same time, they kind of getting caught in the crossfire, which may actually help them. They may be able to get those third parties. So I'm looking for them. Oh, the MG3 though, that's not good. Oh. What I love about S2 is they're not being tunnel vision by the elimination against one of their players by Alpi. They're covering all angles with Heaven. Again, it might mean that they Este Huba Buba dacă ceva Timoșa dacă te întrebat și appreciate the lack of tunnel vision for them as we get closer. Alpi are taking firm control. They could stick further down the northern edge of the circle, but they're going dead center. They want to put more pressure on the 4 Romanian boys, because let's be fair, they know that there's nobody really behind them. They have the angles covered with one player to the far eastern side. Yeah, I mean, I talk about this all the time. Look at the circle, and then look Uite at the și eu. circle that Alpi have provided for the other two teams. Mi-am dat eu seama că n-ai înțeles They nic. effectively said, no, we are not in stage 8, we are in stage 11, and y'all better figure yourselves out, because this is the new blue zone. It's fantastic. Hai băi, fără RB-ul, dacă nu las top 1. That I want to see. It may not convert Kid into live. points for Alpi, but it sure as heck makes sure that 4RB and S2 don't Rămas două full squad-uri și un trio, короче. Câte meciuri mai sunt, aici și încă unul. A bit of a 2-1-1 split, arguably I suppose a 3-1 split with how close one player is to two other Alpi Este și încă players. unul. But again, still a fantastic spread. S2 locked down, now starting to make the move as phase 9 will start to close in. It's dead center on top of Alpi. I would say Alpi need to pick their moment, to pick their fight, and pick a team to lock down. It's a 3-way dance. The shots come in from the low ground. The 1-2 finds the opening on the Sandor. Și cam trebuie să vină și fără RB-ul. Third party. Am trebuie să bagi și fără RB-ul, bля. Давай, давай, давай. Getting a knock onto Heaven. Jake needs to try and take two fights at once. Robbie being feeling the heat. Wandu with the DPS. I don't know who's going to win. It's Alpi's team. Is it going to be S2's game? Is it going to be 4 Romanian boys? 4 Romanian boys are going to be in the final two along with Alpi. But the revive could keep Alpi up. Давай, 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 давай. Каждый ревайв, пацан. Навец гренез, навец ника. Бля. Bon. We're not going to get revived. We're going to be used as info instead. Love that from them. Давай. Ой, хорош, ультиму. Найс. Найс. Nu cumva simt și un PUBG nou, nu cred că sunt într-un PUBG. Ia moș G3T așa tot apare mai tincă în roster. Bună e, ca așa. Și-și trebuie. În top 1. Și am băieții s-o trezit și să mai fac puncte. Ei, Igoraș, nu te-o arătat. Gata, poți zici că s-o calificat în finală, băieți. Dacă o luat și top 1, precis califică în finală. S-o trezit la viață. 16 puncte, hai că nu e rău. Nu e rău deloc. Rot doar rosterul din joc. Mi-am dat seama, da. Și fără tine. Du-te, băi. Deci Emperor nu-i vine crede. E bun, e bun. Sărbătorim pentru fără RB. I want to point out not only 4 Romanian boys, but Shockwave. On two factors, Shockwave because Da, Shockwave pizdeaț 12 kill-uri a făcut. In these qualifiers, but also they were coming into this game on a total of 25 points. They scored 15 in that game. That's a massive boost. Azi doi team, da, normal a jucat. Ea s-o mai trezit, parcă. Adică stai că ea a început să joace, da.
put a bit of Ала pressure топу on написано прямо мяч. both of those teams coming into the last game, coming into tomorrow's games, to keep on moving, to keep on getting those points. Касик тот слаб. Беру дефолт. Рашу тот ножичку деншияз. Очана еште и Кларку и Enigma. Екипи лесте я нон целек шикаута еще. You know, a lot of these Group B teams in this second to last game, we saw them go out fairly early. This was really a Group C game for this one. So coming into that last game, it's going to be really hectic. It is, like we've already kind of alluded to across the day, Group B, after today, the destiny is out of their hands on whether they make it into the top 16. Only 16 teams will move on to next week's finals. So we'll have to see if the teams in Group B can pull it out of the bag. Join us after this quick break for the final game of the day. Da, ultimul meci. Peste 5 minute. Intrăm în PUBG după. Da, nu intru în PUBG după. Oricum nu o să iau pe contul meu, ca să știți. Pe contul meu joacă mai un băiat. Nu vorbit de Ocean, că e jos, că eu o sărit în bootcamp. Nu, ei nu o sărit în bootcamp, ei au venit pe jos în bootcamp după asta. Ți-am spus că win. Păi, dar era de așteptat, Paul, era de așteptat, că avea o zonă bună acolo. Și era și timpul, știi? Un top 1. Ca asta să-i trezească. A să le dai un boost. Mai iau și mâini încă meciuri. For RB o să calific în finalul. N-au treabă. Da, joacă Looper. Cât timp? Nu știu cât timp. Până mă întorc eu înapoi pe contul meu. A luat boost. Da. Nu, oricum le-au dat boost meciul ăsta. Un top 1 îți ridică o leacă dispoziția, încrederea, știi cum? Noi cred că avem prahod mai departe. Молодец, молодец, хорош. Жесткий, bля. Короче, 5 minute mai avem de așteptat. Dacă îmi place contul lui, oricum am eu e mai bun. Eu am mașini, am sportcaruri, el n-are sportcaruri. Pe contul lui joc numai de atâta chelare de full și gata.
Reflex, iau același manager și normal ca și cu voi în același turneu. Numai Baby mă tin că are alt manager. Pe Caramon. Noi, de exemplu, tot cu managerul care ești la Nexus și la ForRB, adică cum eu cu Igor mă știu cu dânsul. Și nouă la MEF, dacă ne trebuie ceva, noi vorbim cu dânsul și el ne găsește și să jucăm. Voi pur și simplu trebuie să înțelegeți că turneul asta nu e ceva deosebit sau ieșit din comun. Turneul e pur și simplu să joacă o leac mai serios decât la Scrim. Dar noi ceva wow că jucăm turnei. Ele sunt în fiecare zi. Cum găsești scrimuri în fiecare zi, așa găsești și turnei în fiecare zi. Important să ai manager bun. Cum e mai turnei? Da, să fie de grabă. Câte ceva. Și ultimul meci. Welcome back to the PUBG Mobile Super League Qualifier for the EMEA, for the European region. This is day number 2 and we're heading into the final game of the day. Let's head on over to the overall standings coming into this last game of the tour. Let's do that indeed. We got some teams to talk about here. Namely, first of all, Team Albi coming straight in there with a great game. Leo și Juania ești? Se vede că e Lituania. Ați înțeles, da? Lituania. Lithuania as well. Yeah, Lithuania. For me, it's the focus along with Leo of the points that they have right now and the points that they arguably Nu știu de ce 13-37, dar ok. Echipele astea au făcut comeback azi. Și Lituania ăștia ieri au jucat ca ocean. Fix așa. Voi înțelegeți că SBG-ul are numai 6 meciuri și diferența e de 15 puncte. E mâine dacă mai fac încă 80 puncte, apoi pe zi. Iau, ForRB-ul pe locul 11 au 40 puncte, băieți. Ia. ...40 de puncte ForRB, Classic, Team Spirit și Bear. Shockwave. Numai că Bear-ul pizdeț au 11 meciuri, 40 de puncte, bă. Haideți să vă zic așa că Bear-ul nu se califică. Bear-ul meciul ăsta, dacă nu eu 15-20 de puncte, ei nu se califică. Top 6. Până în top 16 au câte 5-6 meciuri. Și e logic că mâine, în următoarele 6 meciuri, a să-i întreacă pe Bear și Bear-ul a să ducă jos. Și am să vedem următoarea. Uitați-vă. Aici atâtea echipele au practic 5-6 meciuri. Și echipele astea poate să ducă în sus. Deasupra la Bear 20 de puncte diferență, 25, 26. Bear-ul eu nu cred că se califică. N-au șansă. Dacă meciul ăsta îl fac urât, n-au șansă. Spirit a strezat în finală.
În final iasă joa și altfel. You're bringing in the overarch of all Group A teams. That's a fair point. Obviously, we'll find out. And the reason why I say that is because for the teams in Group C, they're going to be playing tomorrow, and you could kind of maybe say, well, will their fight be even harder tomorrow going up against the heavy hitters from Group A, such as SPG, such as Team Spirit? We will find out. It is something to ask. As for the final game of the day, I literally just threw my pen across the room because I don't really know what to say. Oh, it's fun. It's fun being the bringer of chaos to PUBG Mobile. I mean, let's go. A Los Higos finish is what I'm betting on. But most likely, PUBG's gonna be boring and go to the Chumasera Cliffs. But you know what? It's all gonna be fun because these teams are gonna bring the action to the table. There's a lot of teams that have to get in on that north side. Hashtag cancel Natura. No, don't cancel me. No. Hashtag Natura, the cursor. O, Tibier. Am vorbim de dânsi. The natural cause. Ce ana au 7 puncte, 11 meci. E dușa ei, eu nu înțeleg și caută aici. Definitely not nice for the teams, especially ones in the north, as you correctly point out. Yeah, I do feel bad for a lot of the Group B teams. The nice thing that could have happened was for a relatively normal zone, and then that way you would have seen teams try to get some extra points, try to squeeze in Nu-i de finish, ha? as possible. Nu apuca să-i dai finish. Happen for our B Rush team. This is the team that was nearly topping the charts yesterday. They lose one early, but the fight is not over yet. You're on 95 points in total in the overall standings. Să vedem. Îi batem. Fără RB-ul pe Rush. Sunt 4v3 până când. Somewhat compensated for secured their spot in the grand finals, and with some pretty confident games, bar falling, you know, I don't want to say going fully downhill, but definitely being humbled a little bit off the back of 3 chicken dinners in yesterday's games. For Romanian boys, they're finding their feet. They will play tomorrow, and if they get a good end to today, that will really help their confidence. Ce-a făcut el? Bun. Bun. Давай, knock. Bun. That's gonna be a second knock, a second finish onto Rush. 4MB still alive. Nu mai este sfârșitul la fără RB. Îi bate. Au rămas numai unul în casa și și unul aici. A, 2? Și? A, nu, 1, corect. Bun, ultimul a rămas din Rush. Noroc, Retro, noroc. Both in Picado, we get to really see that on the spectator side, but that could lead to a fight in the next couple of minutes. Oh, Ocean, no! Ocean going off into kill feed there, not having a good time again. Bravo. Așa. Fără nici o pierdere, frumos. What a weapon it is in the hands of Lawrence there, who's quickly going to switch over to a Scar because, you know, that's a little bit. Da, sunt câteva echipe вообще n-au treabă cu PUBG-ul. I can't believe it, Imperium. We've lost one of our heaviest hitters so soon in the last game. Fără RB-ul top 1 a luat meciul trecut. Normal, s-a trezit fără RB-ul. Încă 4 puncte, au 44 de amă, nu era. Vă zic, fără RB-ul se califică în final. A rămas Baby, să vedem mâine dacă se califică. Știu, Retro, eu m-am uitat ieri încă la Sud America. Acolo tot cele și mai ghini joacă decât pe Europa. Ocean 3 kill-uri. Pe meciul ăsta, cred, e ultimul meci, cred că să fac mai multe puncte decât în 2 zile. Dar nu-i mai ajută de amânic pe dăși. Gata, n-au nici o șansă.
got Lithuania really trying to Out. get those early Unii fugi, bra. Oh, what a spray onto Psyox. That's Mabitex Îți scoate down spray as de parcă well aici mai here. din șașel din ocean de dianoc. They're Group B team. That's it. They're done. Zero points going from Mabitex. But I tell you what, as much as we want Au, to see Lituania more cu coming in S2 there, just ești. a few more Cam points. așa se bat. Realistically, they're top 5. They should be okay as long as nobody tomorrow goes all out. Top 5, but it's only 78 points. It is technically below the 80-point cutoff. Again, I'm only putting that as a counter to what you say. You'd be surprised how quickly that 5th place will drop down to 10th, drop down to 12th. After tomorrow's games, we will see that quickly whittle down. So Mabitex not really having a great ending to their run of 12 games. Yeah, it's definitely not a comfortable position, right? It's doable, but it's not comfortable, and they're gonna be. I'd be twiddling my thumbs, sitting on my hands, doing whatever I can to just wait it out, wait till tomorrow's results, because it's not going to be a comfortable 24 hours for them. A lot rides on this, you know. You get to go to the qualifying finals. Fugi, That's the brat. next step for PMSL. Hai dă-i! Doamne, ce de prost, ei nu crede. Fugi în full open, tu ai tricks și tu să nu-mi puști. Mai ales când știi că e ultimul player. Cum bleas și 3v1 și tu să nu-mi puști după dânsul că te temi? Doamne ferește. Bubi, blea, se vede că e bubi, nahui. I'm gonna say it's, Hai, blea. with all due respect, journey over for Alpi. 57 points, 58 including this Asta e pizdeț, ei. elimination point they have. That's well, Deci la PMSL nu se joacă așa de slabe. below the predictive target that we kind of Cine ce top a luat? S2 a luat primul meci, după asta... După asta Leo știu că a luat un top 1. Casic a luat un top 1. Și FRB a luat un top 1. Parcă așa. It is. It's better than the water it was threatening. That's for sure. But like I said, when we go down Doamne the south side, ferește. oh, O da, domnul. beautiful Auci. raid. E clar. That was perfect. But E hello? clar. Did somebody just nade their teammate there? I think they did. I don't know. That was weird. Maybe it was a trade, but you were saying when the circle kind of goes down south, it normally ends up around Jumasera Hills. Dagestanul și Spirit ce cu viața lor. Dagestanul, nu știu ce fac, dar Spirit azi nu a jucat. Ei mâine joacă. So it's at least for some of these teams who have played these kinds of circles, it's kind of standard procedure. So in that way, maybe Hai că FRB o mai e un top 1 meci ăsta. have a chance to have a decent game, even though it hard shifted initially. We could see the likes of Lithuania. Uite, BR. Și cața aici, băi, prostele, băi. Again, within the Jumasera Mountains, there's pockets of compounds and pockets of high ground that 3, 4, 5 teams, in my opinion, can kind of move into. Gata, pot zici că e moartă asta. Încă și Lituania și ăla e în spate la pod. Bun. Aproape. Ia! Nice! Asta și-am vrut să spun cum stă și ăla sus. Gata, Băru nu-s calificau. Un player în viață, 0 puncte, Băru nu-s califică în finală, vă dați seama? Doamne ferește, băi! Și ăștia au cumpărat slotul. O dat câteva mii $, ca să cumpere slotul BR. Voi vă închipuiți așa ceva? Să dai câteva mii $, să cumperi slotul și nu te califici nici măcar în finală, băi. Hai, blea. Dagestanul au de gând să facă ceva. For Alpi to go from second to out in 14th with 1 point, it's just not. Oi, blea, și bună grenadă. So yeah, I think there's probably some nerves, some pressure coming in there, but Dagestan and Lithuania, this is the next Cele fight și we're gonna be seeing. n-au treabă, Lithuania, nu înțeleg. again with
Манierul шиник брейкинга и дипчис екипа шижака шадя сула. To rack up as many points as possible before the fate of their qualification is decided in other teams' hands. They lose two. Ей, высади, ăștia mă ia pe amândoi limba. Just on foot, just in a vehicle. Dagestan are pushing. They want the eliminations. They want the squad wipe. Ба, хорош. Туда его. Шпядолил скотям. That's not going to be good. Gonna try and get that res. I don't Вот так blame вот. them, but no, it's not going to happen. Oh, Wow. and Magnum just turning away like it was no big deal. Like he Стакау. swatted a fly. Oh my goodness. the Стакау, як акумджак, attitude стакау, аше coming трес off жачо right now. екипи ди Love to PMSL. see it, but Așa. Lithuania, unfortunately, the team Agresiv, talked frumos. about not Ba. having- oh, don't you dare. Oh, that's just rude. English. We apologize right now. Туда его. Okay. That's the kind of Туда toxicity его. I like. Щекаты ел Мирамар. Three teams Ее talked враз about девина ведеть. Айко девенит. this final game. Фикс ведеть о девенит. All either out Nice. or Нок. in a minimum Пилотчан. situation, breaking the team down to one player. Alpi are out. Найс. Lithuania are out. Так, аше швочан содусан лоби. Шфори арбеу шес килор дяма. Алтфил. Йо венсеск топ 1 asta следей буст. Go down as well. Four Romanian boys pick up another bunch of eliminations. Un топ 1 мериус де буст. Really, all these eliminations, these early eliminations of the Group B team, it kind of just leaves me one question, Ethereum. Have we caster cursed them? I think maybe. 'Cause that's all the teams Possibly we we just did. talked Well, I would counter that by saying we talked about 4 teams to the point where you can't really cast or curse 4 teams. Maybe you can. Maybe Oh, you okay. can. Oh, okay. Because sure. you are the Pin this on me. reincarnation of Zute and Max. So I'm gonna rename you to Zumax, or Maxte, whatever you want. That's gonna be your okay. new Maxte. Zoomax, Max Tay, whatever, man, Yeah. whatever. Blame this on me, it's fine. Of course, man. Of course. It's your first official PUBG Mobile esports event. It's a rite of passage. La PMSL стануться не деморала Катари, pentru că echipele sunt așa de slabe încât tu și fără morală poți faci comeback în orice moment. He will not be bullied by one team. He may be bullied by the next one, but În orice moment poți faci comeback cu așa echipe. unable to make more eliminations come out of that, but a good show for the first one. Again, a little bit of a 1-by-1 push, which I'm seeing a lot more of than I'd like. Yeah, that could have been executed a little bit more cleanly for 4 Romanian boys. However, they didn't lose a player. Next phase is about to pop up. One thing I'm noticing, we're already down to just 10 teams in phase 4. Okay, the majority Bună of zona us pentru forward, have full squads, to be fair. Bună. Everybody bar Leo and breaking team. However, that does essentially create Ar și ghine să iei și sus, bля. landmass than normal in Mai a ca acolo certain sus ei. to attempt to control. Ia ca aici sus să ducă. Anume partea din stânga, ca aici în dreapta să le intre mulți player. Ia ca pe dealul ăsta să intre mulți, așa ăștia. De acolo în stânga mai este un deal care poți să joci și de acolo să pușezi. Certainly that push is looking really good. Love this push. Look at that 3-1 split coming in onto Epsilon here. Frostinho Looking pe să-l cheamă. really good. That's a good forward Bam, push, minus 1. covering those angles, getting those nades Bam, minus a doilea going. muș de la Molic. One after the other will end up falling down if they're not Ce-am zis? careful. They get the one. Așa la nici măcar nu s-o chinuiți fugă din Molic, voi vă închipuiți? Start so far. Uite, ăsta singur lui își dă grenă. Down goes one, though Sigma fighting back a little bit there, but so far Bля. no eliminations on the side of Sigma. They just keep Dă-i going da bif. and knocking Ah. themselves. Ellipsin,
What happened? Knocking one of their own players, taking themselves out of the game. Oh dear, that's not a good end. Now another fight starts to break out. I said we were down to 10 teams. We're now down to 9 with 30 players remaining. Could it be 8? A Nice. Go up against shoot to kill on the side. Discrim. Nice, давай Discrim. Arena moves around. A bunch of damage being felt onto Shockwave. Goes into FPV mode. Nice. Is going to get knocked down to Cum ai trivia 4, 6 bate pe Shockwave. Nice, gata, ultimul a rămas. Da, ui. Poți să zici вообще că 2v3 am le-o dat. Ăștia își dă nade la coechipieri. Păi de asta am zis și eu, și-o dat nade unul la altul. Uite, i-o dat... Și acolo, Dagestanul fură kill-urile. Da, Dagestanul fură kill-urile acolo. Opa! Și cum s-a întors așa atât brusc. Kind of determent from pushing over so he can get that res. That's a good strategy to have. It does succeed this time, but English has done more than this. A 1v2 is his challenge now. Îi bate. Allows his teammate to get the revive. Am zis că-l bate. Dați-i lui English amânul de best. Și o barat cum treci ca. I didn't really take it into account. Not gonna lie, I kind of presumed Shockwave were going to win that, hence why I didn't really build up to it. But oh my god, English pulling it out of the bag, shoot to kill. Bravo, молодец. Nu s-o grăghit. Numai că vin Dagestanul din urmă ca tare, văd că. They sure do. 10 eliminations already. I don't even know how they got to that number. We haven't seen them do. Că fără RB-ul să intre aici. De aici de-am au control și aici, și aici. Numai că Sigma stau geni ca unul cover în spate. Deci ăla dacă o sufla, îl scotea dar de best sila. Ies că și cu de best și ăla trebuie să știi să te joci. La picurile care le-au făcut el de după copac, îți dai seama. Dacă nu făcea pic, dar ieșea pur și simplu de la copac tot corpul, apoi el era mort. De asta picurile și alea tot sunt importante. Trebuie să le știi să le faci. English e player foarte bun. Da, English e bun. Tare bun individual. Striker tot e tare bun individual. Diamoastic și de scrim așa mai slăbuț o leacă decât a ieși la alți doi, dar oricum îți buni. Caricoz. Da, nici nu știam Caricoz mare de termine. Da, last match. A little bit earlier or a little bit later, going out in a blaze of glory. I mean, I always look forward to the final game of anything, right? Just because you have those lower placed teams who have nothing to lose, and so often they will go for these kinds of plays, which encourages the rest of the lobby to follow suit. And I always love that. I love the action in that. And I gotta say, this last game effect has worked wonders on Sigma for sure. They're looking really good. They're looking very dominant. The way they're moving is confident in each other, and so I really like how they're playing this right now. At the moment, Team Kasich do have that ground advantage. It's gonna be hard for Sigma to try and move forward in Ei, this. noi mai jos că e mai slăbuți chiar. It's even gonna be hard for them to move away because Team Kasich do have that ridge. E mai slăbuți, dar vreo două echipe s-au trezit. De aici numai Stakai bun. Dagestan, Kasich și fără RB-ul tot s-o trezit amul după meci trecut. Și Rașul. Shockwave. Rest. Slabi. Lituania, Lorolchis tot s-o trezit, azi văd cum ai făcut puncte. Короче, BR-ul nu se califică în top 16. BR-ul n-au nicio șansă. Gata, BR-ul a vălitit. O cumpărat slot câteva mii $, și a vălitit. Asta e pizdeț. Pozor. Și de-amă vedem mâine Baby cum joacă. Dacă se califică sau nu. Baby trebuie să facă vreo 30 ceva de puncte mâine ca să califice.
Cine trece? Nu știu, le-am azi vedem. Fără RB-ul trece, în orice caz. Ei pot nici să nu mai joace că de-amul trec, că au 47 de puncte până când. Robbie was the player to get that knock and elimination, I believe, onto Sigma. He's now moved closer. While Kazik as well did group back together, and they are in a more uniform position. Da, se califică Big Baby. Nu știu, cam după cum a jucat ieri. Dacă joacă și mâine tot așa cum ieri, nu se califică. Ei, nu știu, ieri a jucat tare fricoș. Stem eu să joace, parcă. Dar nici nu știi, poate să primește mâine și fac puncte. Cine știe? Și cauți-ai șeful tu cu ume P și X4. Și a doilea gun să ai gaut și glumești. În ultima zonă tu n-ai timp să te lutezi. Doamne ferește. 49. Cum 49? Ah, da, de-am au 49, că mi-ai făcut 2 kill-uri. Am să mai duc și pușez pe dreapta, pe deal acolo, frumușel. Oh, l-a scos de mașină pe Robbie, mă ting. Da, l-a văsădit. That's always the case at this stage of the game, right? You can never presume you're safe in a phase 6 circle, so that's why you gotta create that safety through a level of aggression, through a level of control, through a level of Просто eu i-am откажit lui Vazovski. Ei, te duci ei tu acolo și tot așa aveți jucați pe album. Nexus precis calific. Brea, Sterix, compari și tu Nexus cu Big Baby, pizdeț. Are going to be the team that they're going to have to beat because they have cover, they have compound, they have the center of the circle. They have that height as well, though. I mean, you're looking at Reflect, and he just. Ой, бля, да Касик и ведь Дагестана моя, no? Орис and low ground. Gata, minus asta ca. Crisp killer loc 6. Cum 11 eliminări? Ah, 11 eliminări, da, și 2 puncte de pe placement. Ой, бля. E ca și loc sid. Ei, las, că în 3 am ușal bat. Dacă am vine Casic încă. Ui. Давай, bun, o luat kill. Și am cu Casica să bată 4v3. 4v2 de-am. Casic pușează. Looking to find the aggression, is it too little too late? Okay, Robbie's knocked. Sarah is on his own. Loc 4, fără RB-ul, cred. Sau poate mai e ceva placement. Casicul văd că numai la sfârșit se activează așa o leac mai agresiv, dar rest tot pasiv joacă. Hey, if it ain't broke, don't fix it. That compound is still working for them. They've got a fantastic view of the teams around them. And when there's only Unde-ai dat tryout la Mad Bull sau Nexus? Nu știu dacă aș da tryout, dacă sincer. Gata, minus fără RB. Normal. 14 puncte. Nu erau deloc. Bля, stai seama că Mad Bulls, dar echipele sunt diferite. În primul rând, una joacă CSA, una pe Europa, în al doilea rând, una e cu TeamSpeak rus și una e cu TeamSpeak român. În al treilea rând, în Mad Bulls este Salariu și Nexus nu. Și de-amul mai departe, singur decis. Dar este pur și simplu întrebări banale, tipa unde te-i duci. În Navi m-aș duci. Hai cu top 2-ele. Nu, dar oricum de acolo nu mai face nic, că n-avea zona.
Kasik e top 1 dar și cam atât. Ei bun, fără RB poți zici că s-au calificat în finală din prima zi. Cât au? 54 de puncte. Nu erau deloc. Au făcut chiar 4 puncte mai mult decât Nex. A rămas Baby mâine să vedem ce fac, dacă se califică sau nu. Dar fără RB, v-am zis că dacă iei un top 1 deodată, și altă motivație, și altă încredere în tine și tot. Gata, minus Bostana. Au scăpat. Nu mai scapă de-amul până aici au fost. Da. Și gata, au rămas 4v2. Gata, s-au calificat fără RB. Da, s-au calificat, dar oricum mâine mai iau încă 6 meciuri. Look at this 40 puncte, trebuie să te califici. We can see this game finish very, very quickly as Cooping moves forward with Din câte am calculat eu. full frontal, cooking up a nade in the direction of Dagestan, but one is going to go Salariu in return. și salariu. Smoke, Coping falls Stai seama, echipele astea de top au salariu, al de Navi, al de Mad Bulls, Major Pride, Gaming Gladiator. Și cine mai este acolo? Multe echipe. Până și ăsta cam ating au salariu. Mai Mititel, poate da, trebuie să aibă ceva precis. Sunt multe organizații PCIS care nici nu joacă în PMSL, dar oricum oferă salariu. Depinde cine e sponsor în organizația așa. Cam cât? În Mad Bulls precis e peste $1000 salariu. În Navi cred că e încă și mai mult decât în Mad Bulls. În Gaming Gladiator trebuie să fie plus minus ca prin Navi. În Major Pride cred că e plus minus ca Mad Bulls, poate o leac mai puțin. Poate o leac mai mult, nu știu. În asta ca cred că e vreo 300, 400, 500 dolari pe lună. Nu știu, n-am informații precise, dar știu că în Dark Knights era înainte vreo 300 dolari pe lună. Oi, bun. Asta așa se uimește de parcă nu s-a aștepta la așa ceva. Ei, Doamne ferește. Normal. Normal. Deci vedem rezultatele și cam atât. Definitely, like you said, their ability to control the game when they have a strong position in the circle and that strong position kind of stays within them is incredibly Casik a doilea top. Da, dar puține heal-uri au oricum. in more testing situations. Făcut vreo 40 puncte iaz. Either way, fantastic 40 și ceva. final game of the day and they will carry that confidence forward. 19, încă un top. Da, au aproape 50 puncte într-o zi, Casik. Dagestan 16, fără RB 14, ăsta ca 13. Normal. Normal. BR a făcut un punct. Normal. Mai mult de atât nici nu le trebuie. Numai să-i ajute norocul. Să nu facă echipele de sub dânsii puncte mâine. Nu știu, trebuie să ai un mare noroc să nu facă echipele de sub tine puncte. Ca ei să califice în top 16. Oare să arăte și overall? Tu începi să te lași de PUBG. Eu am început să mă las de PUBG de după PMPL din octombrie.
it really puts their position in the top 16. They're finishing. Unica și mă mai ține pe mine în PUBG, asta sunt turniile astea ESF, JEG și Stream. Da, Stream se poate făcut și în CAS. Așa că PUBG-ul noi singura opțiune de a face stream. You're seeing these Group C teams, they're not messing about, nor should they. And then with Group A coming in, you have SBG on the board. They're coming 87 de kill-uri asta ca. 87. De asta e tare important să joci agresiv. Pur și simplu joci agresiv. N-au nici un top 1. De asta și înseamnă să joci agresiv. Spiritul, da, se califică imediat să joci încă. A este gata, poți zici că s-au calificat 100%. Alpi, Casic, Lituania, Leo. Ăștia se califică fără RB-ul, Nexus se califică. Bără au 41 de puncte. Ideea care e că iau 12 meciuri, băieți. 12 iobană-i vreo meciuri. Știți de sub dâns și uitați-vă cât au. Ideea care e că ei vâlitesc. Nici o șansă n-au breaking. Hai să vă lămuresc de ce. 32 de puncte. Ia ca să înțelegeți. TNL-ul trebuie să întreacă pe dânsii, căroci. 32 de puncte, asta înseamnă 9 puncte. Unii. 9 puncte. TNL-ul dacă mâine fac 10 puncte, gata. De mai este precis să fac. TMV-ul precis să facă vă 7 puncte. Dagestanul precis să fac, Spirit precis fac, Shockwave precis fac. Bărul n-au nici o șansă. E pur și simplu imposibil, e aproape imposibil ca ei să califice. Să rămână în top 16. Gata. Până aici le-a fost. Ia că asta e. 45 de puncte, cred că undeva. Și la Baby mâine le trebuie o zi tare bună. Mâine la Baby le trebuie 35-40 de puncte ca să califice. Da. Sigma tot au șansă să ridice că joacă ghinișor, numai că au multe contesturi cu asta ca 3 meciuri de Erangel și 2 meciuri de Miramar. 5 meciuri pe zi iau contest cu asta ca. Că ei sunt proști, ei nu știu, schimbi spoturile. SBG 89 de puncte în 6 meciuri. Da, au avut o zi bună ieri pațanii. Cam așa. Oceana ăștia e clar, aici n-am și să spun. Ei pe echipă n-au KD1, da, asta este. Și să-i faci. Da, băieți, cam așa. Cam așa. Da, gata pe asta. Așa că breaking news, breaking bad, cum îi mai cheamă. Mare dalbaioși. Cum poți dai câteva mii $10 pe un slot și nici măcar în finală să n-ajungi? Oi, în finală, oi, să n-ajungi, asta e pizdeț. Mi se pare că echipele astea parcă nici nu s-au pregătit de a juca PMSL. Și să-i faci? Mai întâmplă. Da. Joci tu pe contul tău, mi-a fumat. Eu вообще nu joc PUBG. Eu nu sunt nici pe contul meu, nici pe niciun cont, nu să mai. Voi ce nu jucați? De atât că noi n-avem slot acolo. Care e premiu? Și nu este premiu, aici... Ai, cum de explicat? Asta e ca PMPL-ul, cum a fost înainte PMPL, numai că mu se cheamă PMSL. Și din qualifier te duci în finală, din finală top 2 se duce la LAN, în Polonia. Și de-am în finală, clar ca să fie prize pool. Nu este un premiu, sunt multe premii.
top 1 atâția bani, top 2 atâția bani, top 3 atâția bani și așa până la ultimul loc. Asta e 1 din 2 și 1 din 2. Da, pe contul meu e looper. Tipa semi. Da, tipa qualifier și final. Да, короче, ставлю ляк. Да, походу așa. Sau nu e așa? Sezonul viitor ai de făcut Conqueror? Nu știu, nu cred. A să vedem. Maybe yes, maybe no. Dar când вообще e sezonul viitor? Ai Sterix, așa e la PMGC. Să ajungi la PMGC mai este mult. Peste 17 zile se termină sezonul. Прикольно. Ei, peste 17 zile azi vedem dacă mai luăm Conqueror sau nu. De ce nu mai joci PUBG? Nu mai este interesul și ala care era înainte. De exemplu, pentru ce să joci PUBG? Ia ca pentru PMSL-ul ăsta? Cam nu prea are sens. Unicele turnee care vă zic mă mai țin tipa în PUBG pentru dânsele asta e ESF-ul și GEG-ul și cam atât. Dacă nu era ESF și GEG, eu cred că de mult mă lăsam de PUBG. De după PMPL am dat. Și cu clanul ce ai făcut? Dar n-are nici clanul. Clanul e activ. Рамка и левая. Спune рамка nouă la Zavik? Нормально. Да чё за рамка? Aștept rezultatul să văd dacă ne-am calificat. Îl iau cu tine Conqueror dacă e new rank. Să vedem, watch că eu dacă și eu Zavik-ul apasă aleu cel mai probabil cu Tioma, că el nu joacă la Zavik și lasă în ei kill-urile. Când iei în 2 Zavik-ul e mai greu să alei. Că faci mai puține kill-uri, mai una alta. Dar așa când este cineva care просто îți lasă kill-urile, tu по-быстрому iei Zavik-ul și gata, ți-ai luat de-o grijă. Asta, cel mai bine dacă vrei să iei Zavik-ul, găsești pe cineva care nu joacă la Zavik. La tine pe cont? Nu, la mine eu n-a să leu. Și вообще не факт că eu o să iau Conqueror. Eu încă n-am zis ca să-l iau sau nu. O să vedem. Давай, noapte bună. Все, ребята. Ne auzim mâine, dar mâine ca tare nu știu precis dacă să pot să fac live. Nu știu dacă să reușesc să fac live, o să vedem.
Dacă și vă uitați-vă pe Telegram, pe Instagram ca să postez. Все, noapte bună. Давай, пока-пока.